Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și eu sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know, they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. It's not fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. you know, this is, I think, one of the reasons why. In Manager. you talk about it. Oh yes, baby! Boom! Suntem live, Seara de Cripto, episodul 56 din sezonul 7, magie, vrăjitorie. Vorbim astăzi despre un subiect foarte, foarte important. În sfârșit mi-am tuns barba. Nu asta este, desigur, o mică glumă de început, ci faptul că avem o săptămână în fața noastră importantă. Poate cea mai importantă din luna septembrie, unii ar zice cea mai importantă din tot anul 2024. Așteptarea pare că este
este la final. După aproximativ 4 ani în care dobânzile au fost ridicate și nu au fost tăiate, vedem săptămâna viitoare cel mai probabil 99,99% tăiere. De ce? Pentru că avem toate datele care să ne arate că o tăiere trebuie să vină și Jerome Powell îți dai seama că nu va sta și va acționa. E suficientă data, adică cât de multe date are nevoie Jerome Powell pentru a tăia o simplă dobândă de referință. Ăsta este momentul, asta este săptămâna. Acum întrebarea de pe buzele tuturor este 25 de puncte de bază sau 50 de puncte de bază? Știi, ca să fii așa mai intelectual vorbești cu puncte de bază, mai neintelectual vorbești cu procentaje, adică un 0,25 sau un 0,5% tăiere. Ce să vezi? Aceste probabilități de a tăia 25 sau 50 de puncte de bază au luat o razna de-a dreptul, mai ales săptămâna trecută, mai ales după ce am văzut cifrele pre-inflație. Adică multă lume nu știe la ce să aștepte în momentul de față. Nici piețele nu știu și asta este o problemă despre care discutăm imediat. Și da, mă aștept la ceva volatilitate înainte și volatilitate negativă mergând spre FOMC, deoarece piețele în momentul de față chiar nu știu ce va face Jerome Powell, deoarece avem 50-50 ca și probabilitate. Pentru prima dată, cred că e istoric, n-am mai văzut asta, cel puțin în mandatul lui Jerome Powell. Adică știm foarte bine că în mandatul lui Jerome Powell știam, avem probabilitate foarte mare ca Jerome să lase dobânzile la același nivel sau să le scadă sau să le urce sau nu știu, acum e 50-50 și vă zic imediat de ce este 50-50. Am avut 80%, știți foarte bine, eram pe live cu șomajul, eram pe live cu inflația, aveam 80% pentru 25 de puncte de bază, dar înainte probabilitățile erau inverse, erau 80% pentru 50 de puncte, pe urmă au venit 80% pentru 25 de puncte de bază și ulterior acum au scăzut la 50-50. De ce? E unul Nicky Leaks, dacă vă uitați pe Twitter, vi-l arăt și pe el, care a zis că are el niște informații din interiorul Fedului, că mai mulți ăștia din Fed au zis că s-ar gândi totuși la un 0,5 și e foarte, foarte apropiat. Adică e foarte apropiat în momentul de față, nu știu, încă nu e o decizie luată și asta desigur de la 80% pentru 25 de puncte de bază a scăzut la 50% și acum avem acest echilibru mergând spre FOMC. Nu mi se pare ceva bun, mai ales mergând spre FOMC cu incertitudine. Care e lucrul ăla pe care piețele nu le place? Știi? Adică care e lucrul ăla? Incertitudinea, nu e așa? Adică piețelor nu le place incertitudinea, le place certitudinea. Ați văzut când am avut certitudine, de cele mai multe ori am pompat în FOMC chiar dacă am avut corecție înainte. Dacă avem o certitudine marți sau chiar miercuri că Jerome Powell o să taie 25 sau 50, probabil piețele vor pompa în FOMC. Totuși, dacă continuă această incertitudine, trebuie să ne gândim așa. Și am început în forță acest live. Și revenim și la Bitcoin, doar ce urca peste 60.000, e un pic în lateral în momentul de față, 60-61 pentru BTC. Trebuie să ne gândim așa. Ce vor piețele mai mult? Vor 0,5 sau 25, 50 sau 25 de puncte de bază? Ei bine, dacă mă întrebai acum vreo lună, când eram în acea mare criză din august, ziceam că piețele nu vor 50 de puncte de bază, pentru că ar fi însemnat că Jerome Powell ar fi foldat, adică ar fi aruncat cărțile și ar fi zis, bă, vine recesiune. Exact cum zic toți analiștii ăștia, mamă, vine recesiune, ar fi aruncat cărțile. Acum, lucrurile s-au mai potolit, bursa a urcat înapoi spre all-time high, inflația este în lateral sau chiar merge în jos, șomajul și el destul de stabil. Acum 0,5 sau 50 de puncte de bază, cum ai vrea tu să zici, nu mai este o interpretare negativă pentru piață, chiar una bullish. De ce? Odată ce au urcat acele probabilități că Jerome Powell poate să taie 50 de puncte de bază, Bitcoin imediat a urcat peste $60.000. Lucru pe care nu l-am mai făcut de ceva timp. Nu numai că n-am mai urcat peste 60.000, dar Bitcoin de vreo 20 de sesiuni consecutive de tranzacționare în tandem cu bursa americană, la o oră jumate, maxim 2 de la deschiderea bursei, chiar poate imediat și-a luat dump. Ei bine, s-a întâmplat foarte interesant vineri, deoarece la deschiderea bursei americane n-am avut o reacție bearish de la Bitcoin, la o oră n-am avut o reacție bearish de la Bitcoin, mai mult Bitcoin a urcat peste 60.000. Deci pare că este o mică schimbare acolo de trend, cel puțin în ceea ce privește Bitcoin, dar asta vine
rămâne pe acest val puternic de 50 de puncte de bază. Deci, dacă mergem în FOMC, putem să avem concluzia asta și le mai analizăm. O să avem prezentare ca de fiecare dată, miercuri, făcută ca lumea și toate cele, poate mai stufoasă ca în trecut, deoarece această ședință este una destul de importantă. Dar ca o concluzie, dacă mergem undeva, să zicem marți, și marți vedem că probabilitățile pentru 50 de puncte de bază scad, să zicem așa, poate nu e atât de bine. Vrei să vezi că probabilitățile în momentul de față pentru 50 de puncte de bază să crească, deoarece ai văzut reacția pe care Bitcoin a avut-o în momentul când au crescut aceste procentaje pentru 50 de puncte de bază. Deci clar, cel puțin din ce privesc în momentul de față, avem această tragere, piața are această tragere pentru un 50 de puncte de bază în momentul de față, față de ce am văzut în august, în care era sperietura, adică atunci era chiar o sperietură. Mai e și o chestie, mergând spre FOMC, tai Jerome 50 de puncte de bază, dar trebuie să vină să ne zică de ce. Asta e chestia, trebuie să ne zică, bă, de ce tai 50 de puncte de bază? Ți-e frică, vine recesiunea, bla, bla. Trebuie să explice calm și la subiect că nu, că totuși a văzut inflația în cădere, că va tăia 25 de puncte de bază la următoarele ședințe, așa, adică trebuie să liniștească piețele după momentul în care va tăia 50 dacă va tăia. Bun, începem în forță acest live și dacă începem în forță vă pun direct un pool. Voi ce credeți? Eu rămân în momentul de față că Jerome Powell va tăia 25 de puncte de bază și asta nu va da bine pentru piețe, ok? Un 25 de puncte de bază în momentul de față, după ce ai dat această încredere că posibil să vezi 50 de puncte de bază, n-ar fi extraordinară. Dar mai e până miercuri, mai analizăm până atunci și decizia, desigur, o dau înainte de live ca de fiecare dată ce cred că va face Jerome și piețele în acea prezentare pe care o facem de fiecare dată la aceste evenimente. O să fie multă lume oricum, chiar dacă e pro-cripto, ne-pro-cripto, vin și se uită la aceste live-uri, mai ales că sunt interesați de politica monetară, că nu afectează doar criptomonede, afectează toată piața, și piața bursieră, tot, ok? Bun. Hai să punem aici un pool, așa, bun. Cât taie, îl facem așa, o românească, cât taie Jerome Powell? Cât taie Jerome Powell? Că de tăiat 99,9 și am mai explicat de ce. Sunt șanse aproape infime pentru a ține dobânda la același nivel, deoarece n-ai niciodată. Dacă venea o dată așa, o dată de inflație, de șomaj, ceva, nu știu, spicy, ceva hot, ceva ridicat, ai fi zis da, ok, știi ceva, nu tai. Dar acum nu prea ai de ce. Bun, 25 de puncte de bază, care înseamnă, în paranteză, ca să înțeleagă toată lumea, 0,25%. Și 50 de puncte, care înseamnă aici 0.5. Hai să vedem ce considerați voi. Sperăm să nu iasă tot 50-50 și vă arăt imediat și oddurile alea reale. Sperăm să nu iasă la fel, adică 50-50. Așa că votați. Aveți aici, bam, vă arăt și vouă, aveți aici, votați. 50 de puncte sau 25 de puncte de bază, start, vot în momentul de față pentru ce credeți că va face Jerome Powell. Acum, ca reacție, trebuie să așteptăm un pic, deoarece momentan merg pe principiu că dacă vedem 25, posibil să vedem dump, ok? Deci merg pe principiul ăsta, deoarece am văzut pump-ul de vineri la faptul că am urcat în probabilități pentru a tăia 0.5. Hai să ne uităm la probabilități aici, că nu le scot eu așa din neant, sunt probabilități date de CME Group, ok? Care de cele mai multe ori destul de realiste, dar asta nu prea am văzut, ok? Deci chestii de genul ăsta nu prea am văzut și volatilitate de genul ăsta, adică avea aici la un moment dat 70-80% pentru 50 de puncte de bază, apoi avea aici 80% pentru 50 de puncte de bază, adică piața nu prea știe în momentul de față, e împărțită și uite cum arătăm în momentul ăsta, adică n-am mai văzut ceva de genul ăsta, un 50-50 și volatilitatea atât de mare înainte, ok? Și asta o să fie important mergând spre miercuri. Miercuri, desigur, vom avea live, veniți aici, chemați-vă prietenii, chemați-vă dușmanii, chemați-vă soția, chemați-vă pe toată lumea, deoarece avem live, cel mai probabil vom începe undeva spre ora 8, 8 jumate, undeva pe acolo, cel mai probabil. Jerome Powell va vorbi undeva la ora 9 jumate, decizia se va afla undeva la ora 9, cum taie sau nu taie sau ce face Jerome Powell cu comitetul lui, că trebuie să zicem și asta, nu e doar Jerome Powell care decide, este Jerome Powell cu comitetul lui, el doar vine, el este șeful acelui comitet FOMC care vine și ne spune decizia, ok? Deci nu ia decizia neapărat de capul lui, dar mai mulți membri Fed au tot vorbit în săptămânile trecute și au vorbit că da, este momentul pentru tăiere și hai să ne uităm aici la Nicky Leaks, dacă putem să-l găsim pe Nicky.
Nick Teranos pe numele lui, imediat îl caut aici. Nick Teranos, pe ăsta puteți să-l urmăriți, ăsta, bine, nu e Teranos, e Timiraos, am zis Teranos, nu știu de ce, Nick Timiraos, deci băiatul ăsta de aici mai are niște insights, așa, câteodată mai vorbește el cu ăștia de la Fed, mai are cât de cât cu unul cu altul, vedem că a scris și o carte, cunoaște multe persoane și mai dă, câteodată și despre inflație, câteodată și despre șomaj, câteodată și despre FOMC, adică mai dă să zicem așa anumite insights băiatul ăsta de aici. Hai să ne uităm un pic să vedem ce a zis. Asta a pus. Uite asta, pe 12 septembrie. Dacă ne uităm aici, 12 septembrie a fost undeva joi, dar piața a văzut un pic mai târziu. The amount of cuts over the next few months is going to be a lot more important, bla bla bla. Nu știu dacă era asta. În fine, era aici, postease el ceva la un moment dat, tot așa, un insight de la Fed, nu mai țin, stai 2 secunde să văd dacă e ăsta 100%, în care zicea că mai mult se gândesc să taie mai mult 0,5 decât 50. 2 secunde să-l găsesc exact tweet-ul respectiv ca să vorbim pe el. Îl aveam aici, pusesem în bookmarks, dar pare că a dispărut. Între timp, lăsați comentarii, ce credeți că va face Jerome Powell și cum credeți că va reacționa piața, deoarece și asta e destul de important, ok? Reacția pieței. Vorbim și despre Bitcoin dacă a pus sub sol, deoarece ne gândeam că dacă am văzut în șomaj faptul că am testat 52.000, pentru mine am zis, bă, suficient, am retestat low, este bine, n-am retestat exact 48, 49 sau 50.000, dar 52.000 e destul pentru a da durere în piață. Am zis, dacă la șomaj am văzut minimul, ar putea să fie confirmarea pentru minim în acele date economice pe inflație, ceea ce momentan am văzut, cu toate că reacția la inflație n-a fost imediat. Adică n-am văzut o reacție imediată în sus, totuși reacția imediat după vineri, că de asta am și eram joi, dacă mai țineți minte, atunci miercuri, joi, am zis să așteptăm miercuri, joi, vineri pentru a putea vedea datele respective. Da, cred că ăla era tweet-ul, ok, era dat de joi acolo. Pentru asta, plus am mai văzut niște date PPI și altele care n-au mai impactat un pic și ele faptul că am văzut această să zicem switch între 80% și 50%, dar da, cred că ăla era tweet-ul în care ne zicea Nick acolo, Nick Timiraos, este grec cel mai probabil sau e descendent din zona asta grecească, ne zicea destul de clar că are niște insights, că cei din Fed se gândesc la un 0,5, dar dacă îl găsesc vă zic, dar cel mai probabil ăsta era, ok? De pe 12 cel mai probabil, da, ăsta era. Faust, parcă nu? Da, Faust said he thinks the Fed could manage concerns about spooking investor with a large cut by providing a lot of language around it that makes it scary. He added, I would need to be a sign of worry. It wouldn't need to be a sign of worry. Deci trebuie să explice Jerome Powell de ce 50, ok? Bun, aici cam asta pe aceste date, să zicem așa. Urmăriți-l și pe băiatul ăsta, deoarece are chestii importante de zis de multe ori și de niște insights în ceea ce privește aceste date aici, ok? Urmăriți-l și pe el pe Twitter. Bun, se tot întrerupe doar la mine, da, merge totul clar, nu cred că se întrerupe, cred că internetul este ok, dă un refresh, ar trebui să fie bine, nu văd nicio întrerupere aici în stream, deci probabil este undeva de la tine. Vă salut pe toți de pe chat, cum vedeți voi următoarea săptămână? Că asta e important și vă zic și eu opinia mea imediat, mai ales când intrăm pe date. Ce am mai văzut ieri alalteri, faptul că ăsta, Sam Bankman-Fried, care a fost CEO la FTX, știm foarte bine că riscă undeva 21 de ani pârnaie, a făcut apel. Va scăpa? Nu știu, rămâne de văzut, dar e o chestie acolo, a făcut apelul un pic târziu, ceea ce este, și asta e important, pare că vrea să meargă un pic pe sub radar. Momentan riscă undeva la 21 de ani de pușcărie, dar pare că a făcut apel. Apropo de FTX, mulți își vor primi niște bani înapoi. Deci dacă ai fost pe FTX și ai avut bani pe FTX, în perioada viitoare, octombrie, noiembrie, decembrie, e posibil să primești bani înapoi de la FTX, care sunt câteva miliarde per total. Și
din nou asta intră în sfera bullish, cu octombrie bullish, noiembrie bullish sau decembrie sau toate trei. Rămâne de văzut, știm foarte bine că octombrie este una foarte, foarte bullish. Am văzut și altcoinurile care se trezesc un pic, am văzut TIA și vă explic, v-am mai explicat, o să dau și un tweet la un moment dat în ceea ce privește acea deblocare care vine în octombrie, care toată lumea se gândește, mamă, vine deblocarea pe TIA, trebuie să vindem înainte sau să shortăm TIA înainte. Nu mi se pare o idee bună și vă zic imediat de ce. De ce? Pentru că, 1. În 2020, 2021, 2019 nu multă lume știa, adică retail-ul nu se uita la deblocări. Auziți voi, nu știu, discuții despre deblocări în 2021, 2020, nu vorbea nimeni despre deblocări. Acum, în 2024, tot retail-ul știe unde să se uite la deblocări. Și dacă ați tot observat, s-a deblocat la Arbitrum, am văzut prima fază, pam, și absolut nimic. S-a deblocat la ULD, am văzut pam și absolut nimic. De ce se întâmplă chestii de genul ăsta și apoi căderea? De fapt, de ce se întâmplă chestii de genul ăsta pe deblocări? Pentru că balenele și market makerii știu că retail-ul se uită la astea, se uită la aceste date și zic, mă vine deblocarea pe TIA, apoi eu o shortez 2 ani naiba. Și o shortează retail-ul, o shortează. Cum? Putem să observăm acum, dacă vă uitați pe Binance, fix asta se întâmplă, trebuie să plătești foarte mult pe funding, are TIA un funding negativ, de te doare mintea, ok, în momentul de față și asta trebuie să vă dea de gândit. Înseamnă că multe entități și multe persoane shortează TIA înainte de zona aia de octombrie și de aia și prețul crește în momentul de față, market maker încearcă să ducă prețul cât mai sus ca să lichideze cât mai multe poziții și dacă piața rămâne bearish, de-abia apoi TIA, să zicem, de-abia apoi descarcă, să zicem, VC-urile și toți cei care au cumpărat și sunt în momentul de față, nu știu, 500x pe TIA sau cât naiba sunt în momentul de față. Deci asta e o parte a ecuației în care dacă piața este bullish, dacă mergem în octombrie bullish, e posibil să nu vezi o reacție atât de nasoală în ceea ce privește deblocarea pe TIA, ok? Similar cu 2020. Dacă te uiți în 2020, la fel, a intrat o mare parte din supply-ul Solana în circulație în 2020 și nu era. Ok, și toată lumea a început să shorteze. Ce s-a întâmplat după? Păi din $3 în care s-a dus în 250 imediat după. Okay? Și asta e o altă parte din chestie. Cum s-a ajuns Solana să aibă deblocările respective și să nu facă dump? Vă zic imediat de ce. Totul se reduce la VC-uri, noi VC-uri, investitorii vechi și investitorii noi, ok? Bun. Ce s-a întâmplat atunci? Păi, ăia care au intrat în Solana foarte, foarte jos, au zis, mamă, eu mi-am făcut 100x-ul, 200x-ul pe Solana, nu mai am nevoie să o țin, ok? Bun, investitorii aia s-au dus la parte din echipă, parte din proiect, parte din orice ține de Solana și au zis, ok, noi vrem să descărcăm, acesta avem, nu știu, 500.000, 1 milion, 2 milioane, 3 milioane, 5 milioane. Noi vrem să descărcăm aceste monede și aveți două oportunități, le descărcăm pe, să zicem așa, pe piață, adică impactăm prețul foarte, foarte mult sau le cumpărați voi. Acum, le cumpărați voi, adică cei din echipă, cei din proiect și toate cele. Cei din echipă ce fac? Se duc mai departe și fac pitch la alți investitori noi, ok? Alte VC-uri, alte chestii, le zic povestea, le zic Solana, le zic de tot ce se întâmplă mai departe și toate cele. Și ea zic, ok, bun, acum prețul este $5 pentru Solana. Noi o vrem la 3, adică vrem discount, adică dă-ne nouă, da, cumpărăm noi monedele alea toate pe care le vând ceilalți, dă-ne nouă aceste monede, dar dă-ne cu discount de 30-40% sau 20%. Și ăia zic, ok, nu e niciun fel de problemă, ăia dau acolo, ăia dau banii nu știu ce, totuși îți dai seama că selling pressure poate tot ai, știi, în acest schimb, în care echipa trebuie să aia 30-40%, poate trebuie vândut pe spot dacă n-au suficienți bani, nu? Să acopere diferența respectivă. Dar din 100% selling pressure s-a redus la cât? La 30% selling pressure, fără ca tu să știi vreodată, ok? Fără ca tu să știi, deoarece astea se numesc OTC-uri. Nu știu dacă ați mai auzit de ele, over the counter, ok? Over the counter. Adică pe sub masă, în mare parte. Deci pe sub masă. Deci asta zic, sunt mai multe chestii în puzzle-ul respectiv. Dacă cei de la TIA, Celestia, găsesc acei investitori, ce se întâmplă atunci? Îți dai seama că nu o să ai un mare dump, ies ăia vechi, intră ăia noi, să zicem așa, fonduri sau whatever și atunci vezi cum mergi în sus. Deci nu, trebuie să te gândești la mai mulți factori în momentul în care, să zicem, te gândești la aceste deblocări, deoarece tot retail-ul știe de deblocările astea față de trecut în care nu știau de mult. Și asta e doar o chestie. Se pot întâmpla și mai multe chestii în
background, adică în spate pe care tu nu poți să le vezi, ok? Deci nu se reduce doar la faptul că se deblochează, se reduce unde ești în momentul de față sau în momentul ăla în piață, ești într-o piață bullish, ești într-o piață bearish, există ceva din partea Celestia, ori că ar putea găsi investitori noi, nu? Că asta vor să facă cel mai probabil în momentul de față. Dacă da, o să vezi. În momentul în care se deblochează, în loc să vezi dam, vezi pam și pe urmă pam mai departe și pam mai departe. Că aia nu vor să vândă, ok? Bun, deci v-am explicat și chestia asta pe care am tot văzut-o, că se perpetuează așa. Mamă, vin deblocările, trebuie să o shortăm asta neapărat. Nu neapărat și vedem cum se desfășoară Celestia pe 30 octombrie. Vedem că acum urcă undeva la $5. Bun, hai să vedem aici. Hai să mergem mai departe. Vedem cine este pe chat astăzi și imediat intrăm în analize. Imediat. Bun. Văd aici, ori dansezi, ori închizi live-ul că a început BTC să scadă. Da, de obicei scade pe live-uri. Astăzi pare că, da, uite, sub 60.000 în momentul de față. Dacă ne uităm un pic la BTC aici, 59.962. Da, nu știu, cred că or fi ceva valene care, să zicem, când intru live, bam, shortează Bitcoin, ceea ce e destul de improbabil. Cel mai probabil e că ne apropiem de deschiderea CME Futures. Să vedem unde s-a închis CME Futures, dacă ne uităm aici, exact, 59.935, ok? Deci CME Futures s-a închis sub 60.000, ar fi normal ca deschiderea să fie sub 60.000. Acum, teoria pentru BTC aici este următoarea. Este ăsta subsolul sau nu? Cred că toată lumea vrea să răspundă la această întrebare. Vă ziceam aici, dacă țineți minte și vă arăt imediat ETH, încă am rămas cu analiza de atunci, de acum vreo 3-4 live-uri. Puteți să vă uitați și voi la mine pe YouTube, acum 3-4 live-uri vorbeam, eram aici prin regiunea asta și ziceam, bă, nu este suficient, aș mai vrea măcar un retest. Pentru mine ar fost regiunea de 53-52 și am testat, ok? Am testat regiunea asta de aici și apoi am și ce vreau să văd? Vreau să văd închidere, vreau să văd spulberare la zonele de inflație aici, la 58.547, vreau să văd că spulberă regiunea asta. A făcut-o nu imediat, dacă ne uităm aici a fost pe 12 au fost datele respective în range-ul ăsta, pe urmă am încercat urcare și de-abia apoi am văzut-o vineri. Dar vă ziceam aici, când eram, țineți minte pe live-ul de miercuri, ok, aici pe 11, când eram la inflație, vă ziceam că trebuie să așteptăm câteva zile, adică nu e suficient. Chiar aici am avut un dump în 55.000 și vă ziceam că totul este ok în continuare, atâta timp cât Bitcoin nu închide sub 55.000, ceea ce n-a făcut, a urcat din nou și apoi vedem la 60.000 în momentul de față în care ne tranzacționăm. Acum, pare că Bitcoin din regiunea asta de aici ar vrea un dump înapoi în regiunea de 58.000. Ar fi foarte frumos să țină acest dump. Probabil vom vedea noaptea asta undeva în zona de 58.6 cel mai probabil aici și apoi să urcăm înapoi peste 60. Dacă țineți minte și vă arăt imediat analiza pe care am făcut-o în ceea ce privește Bitcoin la începutul lunii, okay? La începutul lunii aici, în care erau câțiva pe chat și ziceau dacă nu merge în sus, merge în jos, dacă nu merge în jos, merge în sus. Nu. Dacă ne uităm aici, low așteptat 50 septembrie și vă ziceam dacă ar fi o zi în care Bitcoin ar putea să pună un low în luna septembrie, ar putea să fie zona de 6 septembrie, ok? Ceea ce s-a și dovedit că 6 septembrie a fost low, putem să-l vedem aici în care Bitcoin a testat 52.500. Asta era teoria mergând din septembrie, din regiunile astea de aici. Am zis că sunt câteva zone pe care aș vrea să le văd înainte să putem ieși bullish de aici. Ar fi 52.595, 51.431 sau ultimul cel mai extrem 47.932 de aici cu nou minim, ceea ce nu s-a întâmplat și nu înclinam spre asta, ci mai repede înclinam spre astea două zone, 51.431 și 52.595. Și făceam că mă aștept la începutul lunii septembrie să fie bearish, adică să începem luna bearish și finalul să-l terminăm pe plus, ok? Ceea ce momentan pare că merge un pic la virgulă, ok? Asta nu înseamnă că eu întotdeauna știu ce se întâmplă și toate cele, nu, în niciun caz. Pur și simplu această teorie per probabilități de aici s-a adeverit, adică a fost adevărat, a fost în ton cu reacția pe care Bitcoin a avut-o de aici. Acum putem să observăm că trebuie să urcăm măcar în 61
61.7, ăsta ar fi un 61.786, ăsta ar fi un nivel foarte, foarte important, ok? Dar pare că înainte să urcăm în nivelul ăsta vom avea un pullback în 59.000. Acum, monthly-ul, același lucru ziceam că cel mai probabil o să terminăm pe verde această lună, dacă țineți minte, am pus și un pull, mulți ați votat dintre voi pe ceea ce apoi mi-am zis și eu cred că terminăm pe verde, ceea ce momentan arată destul de bine aici, deoarece ai avut din nou un week în regiunea asta, adică urși au încercat de multe luni de zile, dacă vedem aici din mai cel puțin, să ducă prețul cât mai jos, dar de fiecare dată în fiecare lună am avut week-uri aici. Ce-ți arată asta? Înseamnă că sunt cumpărători sub regiunile astea, ok? Există cumpărători, așa cum sunt ei mai slăbuți, cu volum mai mic, cu chestii acolo, bă, există, ok? Există, se poate observa aici în care din nou pe această lună ai recuperat foarte, foarte mult de la o lună în care am început undeva pe aici, eram undeva la minus 11% pe luna asta septembrie, acum suntem pe plus. Acum suntem pe plus și putem să observăm aici undeva la 1.40 și ceva, aproape 1.5 aici pentru septembrie. Dacă luna septembrie ar închide peste 60.000, ar deschide poarta pentru octombrie la bubuială, adică 65, 67, 71 și all-time high, mai ales sezonalitatea pentru Bitcoin. Acum, Bitcoin arată bearish aici? Nu arată bearish. Mulți urși încearcă să dea Bitcoin în bear market. V-am zis, nu are rost să te gândești la bear market până când Bitcoin nu scade sub zona de 46.000. Asta este zona. 46.000 o săptămână, două, putem vorbi de bear market cu targeturi înapoi unde vrea toată lumea, poate regiunile astea de aici de $25.000 pentru BTC și un nou minim în urcare macro, adică minim în urcare macro de aici. Nu zic că nu se poate întâmpla, numai că probabilitatea nu este acolo. Cum probabilitatea nu era acolo să ne întoarcem sub 20.000 când eram în regiunea asta de aici, nici aici probabilitatea nu este în favoarea taurilor în momentul de față, având în vedere că încă stăm foarte bine atâta timp cât avem 46.000. Diferența e că aici erai un pic în uptrend, aici ești în downtrend, adică în trend descendent, aici erai în trend ascendent, cel puțin pe time frame-ul de weekly, dar am mai văzut de la Bitcoin chestii de genul ăsta și totuși a ieșit destul de pozitiv și destul de rapid, ok? Bun. Deci asta am zis de Bitcoin aici momentan merge după principiul respectiv. Ce vreau să văd aici, că hai să ne întoarcem pe time frame-urile mai mici, să mergem înapoi. E ăsta bottom-ul aici, șansele cresc, ok? Și asta ziceam și pe Patreon, de când am urcat peste regiunea de 57.600-58.000, șansele sunt net în favoarea taurilor aici, mai ales că ai avut ceva volum în regiunea asta. Problema este că mergem spre 18 septembrie, asta este problema. Problema, să vedem cum reacționează Bitcoin până miercuri, asta e. Dacă trecem și de miercuri, nu prea mai e nimic până pe 5 noiembrie, când avem alegeri. Nu prea mai e nimic relevant, adică nu prea mai e nimic care să aibă un impact atât de mare. Și e foarte bine, deoarece după zona respectivă de 18 până pe 5 am putea avea un drum mai lean, adică să nu mai aibă impact Trump versus Kamala sau să aibă impact, nu știu, inflația, FOMC-ul și toate astea. Mai puțin impact și asta înseamnă că mai multă stabilitate, dar trebuie neapărat Jerome Powell să liniștească oamenii care consideră că vine o recesiune. Asta este net, trebuie să se întâmple asta. Dacă nu se întâmplă asta, vine Jerome Powell, trebuie rămâne a zice o recesiune pe masă, am rupt-o, adică am rupt-o în două și rupem subsolul pe Bitcoin și ne ducem înapoi în regiunile astea de jos. Dar momentan arată bine pentru un bottom aici, pentru BTC. N-am de ce să zic nu. Adică pe probabilități, asta am și vrut să văd, asta s-a întâmplat. Nu pot să fiu urs aici, chiar sunt taur atâta timp cât Bitcoin nu îmi coboară din nou sub 57.000. Da, 57.000 mi se pare important mergând înainte, dar eu aș vrea să țină 58.5, dar n-aș vrea să-l văd sub range-ul ăsta, ok? Deci sub range-ul ăsta n-ar mai avea ce să caute. Nu mai poate dacă vine ceva volatilitate în FOMC și este rapid din regiunea asta de aici. Acum, teoria era așa: dacă mergem în sus în FOMC, nu? Facem ce? Dump. Asta era teoria. Acum pare că am mers un pic în FOMC, dar mai e luni,
marți și chiar miercuri, adică mai sunt 3 zile. Dacă în astea 3 zile, ce aș vrea eu să văd aici? Aș vrea să văd corecție. Exact. Aș vrea să văd corecție. Nivelul ăsta, 58.500, 57.006. Aș vrea ca Bitcoin înainte de FOMC să tranzacționeze aici. Okay? Aș vrea să tranzacționeze aici, în nivelul ăsta, nu neapărat în 61.800, 62.000. Dacă se tranzacționează de aici, dump-ul, în probabilitate destul de mare, va veni, cu toate că poți să încerci în FOMC un week în regiunile astea de 64-65, habar n-am, pe o tăiere de 0,5 sau ceva de genul ăsta, dar ulterior probabil dump-ul va veni aici, deoarece buy the rumor, sell the news în ceea ce privește aceste piețe. Dacă totuși, înainte de FOMC, mergem spre nivelul ăsta, o să fiu destul de bullish cu o reacție un pic mai sustenabilă aici. Oricum ai da-o, că taie 25, că taie 50, mi se pare net pozitiv pentru Bitcoin, dar mai ales și pentru altcoin-uri pe termen median lung, nu imediat, adică nu te aștepta ca imediat. Termen median lung mi se pare foarte, foarte bine ca Jerome Powell să scadă aceste dobânzi care sunt ridicate de 4 ani de zile, le tot ridică și le ține la nivel foarte, foarte mare, în care n-am mai văzut niciun altcoin season în această zonă în care ratele de dobândă au fost ridicate. Acum aducem și teoria că odată ce se coboară aceste dobânzi vom vedea și un altcoin season. Acum îl vom vedea înainte de un dump sau îl vom vedea după dump, nu mi se pare atât de relevant în ceea ce privește acel altcoin season. Eu cred că o să vină, având în vedere faptul că se dă semnalul pentru bani mai ieftini în economie și asta și vrea să vezi, ok? Și atunci o să vezi un shift și pentru investitori, adică trilioanele alea care sunt puse doar în companiile alea mari, doar în investițiile mari, vor intra și în aceste investiții un pic mai speculative, ceea ce e bine, deoarece așa mergem cu ciclul economic mai departe. Acum, desigur, șansele de recesiune ar putea crește, mai ales că se întâmplă asta și mulți, desigur, s-au uitat deja și toată lumea zice, mamă, crește aurul. Crește aurul, da, este o similitudine destul de importantă în ceea ce privește 2007, 2008 sau 2006, 2008 cu ce se întâmplă în momentul de față pe aur. Adevărat, cum ar zice cineva, destul de adevărat aici, noi am mai analizat, ok? Am mai analizat ce s-a întâmplat aici în regiunea asta, în care, da, destul de similar, putem să observăm aici, a început în 2005 aurul să crească, ți-a pus un top în 732 de la 423, a avut un dump, a stat în lateral, nu știu, asta ar putea să fie 2010-2020, nu? 2010-2020 aici, în care aici a stat 10 ani în lateral, aici n-a stat atât de mult, a stat doar undeva un an de zile și apoi ți-a făcut push peste nivelul ăsta, s-a dus în 1027, unde desigur aici a început recesiunea. Cât de departe am fi de un scenariu de genul ăsta, eu aș zice un an. Eu aș zice cam un an, cam pe acolo ar trebui să fim în momentul de față. Nu o să mă, să zicem așa, sperii între ghilimele până când aurul atinge 2800 sau peste 2800. Aici și poate să dureze până când aurul ajunge acolo. Dar clar că asta e un semnal aici, ok? Clar că e un semnal. Adică e destul de similar cu ce am văzut între 2000 și asta ar putea să fie 2005, 2006 și asta ar putea să fie 2007, ok? Pentru piețe. Dar trebuie să înțelegem că nu se întâmplă de fiecare dată la fel, adică dacă aurul crește aici, nu neapărat 100% îți duce la o recesiune, dar șansele cresc. Plus, dacă observăm aici, putem să ne uităm, inversiunea este una pozitivă în momentul de față, după ce a fost negativă aici o lungă perioadă din 2022 ani de zile, nu? Vreo 2 ani de zile, un pic mai mult de 2 ani de zile, cam printre cele mai nasoale inversiuni din istorie pe care le-am văzut aici. Acum pare că din nou avem o mică urcare aici. Am mai avut una în 2022, dar de scurtă durată, și am mai avut una în 2019, dar nu putem să zicem că asta e asta. Adică uite aici, asta un pic a fost aici, cred că câteva ore inversiunea asta și apoi s-a inversat pozitiv. Deci da, există niște chestii la care trebuie să ne uităm, dar pare nu imediat, pare un pic de durată, pare la un an distanță sau măcar 9 luni de zile distanță, în care putem vedea acel blow-off, în care putem vedea din nou urcările pe piețe înainte de corecția aia destul de mare, care probabil inevitabil va veni și voi nu trebuie să vă speriați de ea.
Chiar trebuie să o îmbrățișați foarte, foarte puternic, mai ales pentru acțiuni, mai ales pentru cripto. Voi vă dați seama, mulți probabil care intră în piețe acum de curând se sperie de corecții de genul ăsta. Cei care sunt aici de 10 ani plus, mamă, le curg balele de la gură să vadă corecții cum a fost în 2008. Imaginează-ți oportunitățile pe care le-ai putea avea și pe acțiuni, și pe cripto, și pe orice, în caz de o corecție similară cu 2008. Incredibil. Numai că odată ce va veni corecția aia, din nou nu va fi ușoară, din nou va dura o perioadă până când se reabilitează economia, până când se va da din nou drumul la printer și toate cele. Deci, din nou, dacă sunteți în categoria celor care sunteți speriați de un colaps de genul ăla ca 2008, îmi pare rău să vă zic că ai o oportunitate imensă, adică imensă, și oamenii care sunt de 5-10 ani în piețe, păi bălesc, pur și simplu le curg balele la gură ca să mai aibă, să zicem, oportunități de cum a fost în 2008 sau cum au fost în cealaltă recesiuni sau ca în 2020. Adică să mai aibă oportunități de genul ăla, ele nu vin foarte, foarte des și nu cred că or să vină în 2024, 2025, 2026, este altă discuție, este foarte probabil. S-a mai întâmplat de ceva, din nou a mers pe sub radar, BlackRock a venit și a zis că acest Bitcoin este în afara sistemului financiar cât de cât și este un hedge împotriva sistemului financiar. Și a mai zis-o, și a mai zis-o, și a mai zis-o, și a mai zis-o, de atâta ori. De ce? Păi știu și ei ce vine probabil, că ceva va veni. Adică dacă BlackRock n-ar fi venit să zică, mă, vezi că Bitcoin e în afară sistemul financiar, dacă se întâmplă să cadă vreun currency, vreo monedă națională, ceva, Bitcoin, știi? Adică deja îți pune în minte acel scenariu în care ceva se va întâmpla, că va veni o recesiune, că va pica o țară, că se va amplifica războiul dintre Rusia și Ucraina și SUA va fi implicată sau țările de aici europene implicate, deoarece v-am zis că sunt multe chestii care se întâmplă acum pentru a opri războiul dintre Rusia și Ucraina și dacă nu poate să-l oprească, probabil ieri va fi la un alt nivel, mai nociv decât este momentul de față. Momentan să fac discuții pentru a-l opri până când sunt alegerile, ceea ce momentan nu pare, dar sunt multe discuții. Acum am văzut în ultima perioadă că ăștia din SUA au dat niște rachete cu rază lungă pe care să le folosească cei din Ucraina pe teritoriul rusesc, din nou pentru a amplifica, nu, acest conflict în niciun caz sau pentru a-i forța mâna lui Putin pentru a ajunge la o concluzie în ceea ce privește acest război. Sperăm ca el să nu denatureze, să nu se ducă în alte zone, deoarece dacă se duce în alte zone, nu va fi SUA atacată, va fi atacată Polonia, va fi atacată România, va fi atacată Cehia, vor fi atacate țările de aici, adică în caz de un război mini-nuclear sau un război cu rachete, nu neapărat nucleare, atacurile se vor face în primă fază de către Rusia, desigur se vor face în țările NATO. Okay? Acum întrebarea e dacă Rusia dă o nucleară în Moldova, de exemplu, okay? Adică foarte, foarte aproape de România, sau chiar în Ucraina, se bagă oare sau nu se bagă oare Statele Unite? Adică asta e întrebarea, deoarece mulți zic, bă, să piardă Putin. Bă, eu înțeleg, vrei să câștige Ucraina, să fie ok, toate cele, dar în sfera în care Putin are nucleare și Ucraina nu are nucleare, cum stăm? Adică cum stăm în zona asta? Dacă Putin vede că pierde, să zicem, și pierde ca lumea război, probabil va da bomba nucleară ucrainienilor, ok? Similar cum a dat SUA bomba nucleară Japoniei. S-a băgat cineva? Nu s-a băgat absolut nimeni atunci când America a dat bomba nucleară Japoniei, ok? Deci sperăm să nu ajungem la chestii de genul ăsta, dar pare că suntem un pic aici înainte de alegeri. Probabil se va întâmpla ceva în legătură cu acest război dintre Rusia și Ucraina. Sperăm să nu fie de rău. Dar din nou, trebuie să înțelegeți că SUA e departe. România, Polonia, toate astea vor fi foarte, foarte aproape în caz de... Și de asta zic, da, trebuie să oprim războiui, dar nu neapărat, mamă, cum vor toți ăștia, mamă, să fim Ucraina, să izbea, să ia teritoriul rusesc, să nu știu ce. Nu, trebuie pur și simplu să ajungă la o înțelegere, să iasă Rusia din Ucraina, să plece din Ucraina, să se înțeleagă la anumite chestii și atât. Asta, nu Ucraina să ia teritorii rusești, că atunci intrăm într-o altă poveste și intrăm în alte zone, adică Ucraina să câștige chiar războiul. Înțelegi că nu poate să-l câștige. Un război pe care Ucraina nu poate să-l câștige. Din prima, n-are cum. N-are bombe nucleare. N-are. Are SUA bombe nucleare. N-are Ucraina bombe. E simplu. E simplu, ok?
Cred că dă direct în Anglia și America. Nu cred. Nu cred, pentru că nu vor un război atât de larg. Adică totuși zic, bă, eu dau bomba nucleară României, ok, e aliat NATO, am înțeles, dar nu dau Statelor Unite, știi? Și atunci încă mai e un span. Mai e un timp de gândire, de reacție, că dacă se întâmplă un război nuclear, s-a dus, odată planeta. Sunt din Republica Moldova, nu aș vrea să aud asta. Da, corect, nimeni n-ar vrea să audă asta. Nimeni, nici cine stă în România, nici cine stă în Republica Moldova. De asta războiul trebuie oprit. Okay? De asta trebuie oprit, ca să nu mai moară oameni, să ne ajungem la un război nuclear, să ne ajungem la un tip de război, să zicem așa, în zonă. De asta ăștia trebuie să pună la masă, trebuie să dai un capacul unul și un capacul altul, puneți-vă la masă, discutați, că se poate ajunge la o înțelegere la urma urmei. Ridică SUA niște restricții, ridică ea niște restricții, Putin iese, ia un teritoriu micuț de acolo, iese, pleacă și papa, la revedere, ok? Să termină războiul la zona asta, în care, mai semnezi niște documente, pact, chestii, trestii între cei doi, dacă Rusia mai intră, să bagă NATO, chestii de astea, adică sunt chestii pe care se pot face pentru a ajunge la o pace în zona respectivă. Rusia, putere nucleară, a pierdut în Afganistan. Păi da, n-a dat nucleara. Înțeleg ce zici, dar n-a dat nucleara în Afganistan, corect? Dacă dădea nucleara în Afganistan, crezi că mai aveau probleme? Crezi că mai aveau probleme rușii în Afganistan? Nu, dar n-au dat nucleara. Asta e problema, că dacă Rusia pierde și simte că pierde, o să dea probabil nucleara, că n-are ce să facă altceva. Bun, îl lași cu teritoriul Rusiei, își calcă pe orgoliu? Nu cred. De ce să nu? De ce să nu își calce pe orgoliu dacă primesc altceva? Gen, nu știu, bani, restricții ridicate, oportunități noi, alte chestii. De ce nu? De ce nu? Să cumpărăm acum sau miercuri? Ce să cumpere acum sau miercuri? Ce ai vrea să cumpere acum? Aur, Bitcoin, să-l cumperi pe Jerome Powell, să-l mituiești, să zică ceva de Bitcoin, ce ai vrea să cumperi în mare parte? Bună seara, Daniel, seara bună tuturor, nu lăsați comentarii pe chat că mă uit și discutăm momentul de față. Deci da, dacă n-ați observat că nu prea se mai duce războiul ăsta dintre Rusia și Ucraina până media, pare că acum ucrainenii ar vrea să atace, să zicem așa, în Ucraina, dar rămâne de văzut și Putin a zis destul de clar că dacă se întâmplă asta, o să intre și NATO și SUA și toată lumea în război. Deci, vedem. Nu mai vindeți e-gold, asta e. Nu mai apăsați butonul de sell pe e-gold. Hai să vedem. Bun, hai să ne uităm aici la e-gold rapid. La e-gold 25.91, nimic pe e-gold, absolut nimic, în moarte clinică, încă n-arată bullish, atâta timp când nu rea 32, dacă Bitcoin a reluat 60.000 e bine, dacă e-gold n-a reluat 32 nu e bine, adică ai numai minime în scădere, nimic nu s-a schimbat, ok? Absolut nimic nu s-a schimbat din regiunea asta de aici de când ți-a pus dublu topul ăsta, în regiunea de 75, absolut nimic nu s-a schimbat, numai minime în scădere și maxime în scădere aici pentru e-gold. Trebuie să ținem neapărat 23, 20, dacă nu, pe urmă avem deschisă poarta pentru regiunile astea de aici pentru e-gold, dar momentan măcar rezistă. Like, zice Bogdan Cadană, dacă vă place acest live, aveți aici butonul de like, puteți să faceți multe like-uri dacă l-apăsați și vă place conținutul, nu vă bagă nimeni pe gât butonul de like dacă nu vă place, aveți aici Patreonul în descriere, puteți să vă abonați, aici puteți apăsa acest buton, aveți danielniță.ro shop, aveți cu o reducere aici cu Danielniță 10 pe shop, aveți XFIU care este sponsorul acestui canal, puteți să vedeți și aici sus, un exchange în cripto românesc, puteți să-l testați, vedeți dacă vă place, exchange românesc mi se pare destul de bun, chiar foarte bun. Mega discount pe NordVPN până la 60%, Bybit-ul aici pentru futures, aveți tranzacționat pe Bybit cu bonus, aveți ETF-urile pe eToro, aveți Binance aici, toate astea sunt linkuri de afiliat, adică și voi și eu primesc ceva. Bun. Să sperăm că recuperăm în octombrie și noiembrie. Așa ar trebui, dacă nu am scris eu ceva aici. Dacă nu se întâmplă chestii, ar trebui să recuperăm. Ar trebui să recuperăm în octombrie-noiembrie și față de bursa americană ar trebui Bitcoin să recupereze, dar hai să vedem. Aici, bun, asta. Bitcoin peste 60.000. Dacă nu se întâmplă vreun cataclism, război, atentat, vânzare neașteptată, vreun exchange să dea faliment, Daniel Niță să danseze pe live, nu s-a întâmplat, deci este safe acolo. Andrei Brătucu să posteze vreun market update, aici probabil va posta din nou joi, deci nu cred că scăpăm. Trump să mai piardă procentaje, extraterestrii să invadeze pământul, cred că putem merge în sus.
Deci dacă nu se întâmplă toate astea și dacă, nu știu, nu începe al 15-lea război mondial, cred că putem merge în sus. Octombrie, poate și noiembrie, dar cam asta. Aici. Bun, și am mai zis o chestie interesantă. Aici lumea începe să uite, ceea ce este extraordinar. Începe să uite ce poate să facă cripto. După atâta măr de vreme, îți dai seama că nu-ți mai vine să crezi că orice mai poate să crească în această sferă de criptomonede. Dar dacă mergem aici, putem să ne uităm rapid la asta. Pentru cine crede că SUI la o capitalizare de 2,7 miliarde și TIA la 886 de milioane este deja mult pentru ciclul ăsta de bull market, a uitat ce capitalizare a avut Cardano în 2021. 67 de miliarde. Exact, ați auzit bine. Cardano a avut 67 de miliarde în topul din 2021. Faptul că majoritatea deja a uitat ce poate cripto în bull market nu mă poate face decât bullish long term. Apropo, în 2021 erau cu aproximativ 7 trilioane mai puțin în economie decât în 2024. Că vine dump, că nu vine dump, că whatever. La un moment dat, parte din banii ăia vor intra și în cripto și atunci din nou vom avea urcări destul de frumoase, mai ales pe monedele care momentan de-abia s-au listat și ele, știi? Adică, de exemplu, TIA, de-abia s-a listat, sau SUI, de-abia s-au listat astea, știi? Adică dacă te uiți pe daily zici, mamă, cât a trecut aici, a trecut mult, nu? Păi a trecut mult, având în vedere că pică de 6 luni. Când pică de 6 luni, mă știi cât timp trece aici? E ca în Interstellar, foarte mult timp trece în regiunea asta de aici, da, dar totuși dacă dăm pe weekly și dăm pe un time frame mai mare, așa arată, adică, așa arată TIA în momentul de față, asta e, deci asta e toată viața ei. Asta nu și-a făcut niciun bull market, nu și-a făcut nicio dambla, nu și-a făcut nimic. Așa arată RSI. Nu că aș pompa eu, că nu mă interesează dacă o cumpărați sau nu pe TIA. Puteți să o cumpărați, puteți să nu cumpărați, puteți să faceți ce vreți voi. Ok? Dar ne uităm strict la chestii. Uite cum arată MACD-ul aici. Adică n-a avut și el măcar o bulină verde aici. Măcar una, să zici, TIA a fost și apă verde pe MACD. Unde? Că n-a fost în viața aia pe verde pe MACD. Adică, înțelegi? Crezi că nu o să fie și apă verde pe MACD la un moment dat? Eu zic că da. Dar mergi pe RSI, vai mă, măcar ăsta a fost aici în zona asta a taurilor, un pic în regiunea asta. Stochasticul vedem în zona de jos. Și această candelă îți dă speranțe aici. Dar ți-a mai dat și celelalte. Și asta ți-a dat speranțe, și asta ți-a dat speranțe, și asta ți-a dat speranțe. Nu e suficient volumul de speranțe, se poate observa aici volumul de speranțe pe TIA, dar da, TIA, e vorba de răbdare aici, din punctul meu de vedere. TIA are o probabilitate mare să performeze. Acum mulți zic că intră în supply, la fel a intrat și în Solana, v-am explicat la începutul live-ului ce trebuie să se întâmple ca această TIA să nu se ducă, nu știu, sub $1 sau sub $2 sau sub $3. Trebuie să găsească noi investitori OTC. Over the counter, sir. Over the counter. Dar arată bine. Acum, ce vrem să vedem de la TIA? Că am început așa cu TIA. Îmi place, de asta îmi place, dar momentan n-ai încă o confirmare de bottom. Asta vrei să vezi, ok? Vrei să vezi săptămâna viitoare 21 EMA-ul că coboară undeva în regiunea de 6.2. E o primă încercare, având în vedere că a urcat peste 4.2, vorbeam data trecută, regiunea asta, și eram și pe Patreon și am zis că TIA era aici și nu m-ar șoca să o vedem în 55 EMA, ceea ce s-a întâmplat, regiunea asta undeva la 50 de aici, dar nu e suficient. Volum există, dar nu e suficient. Nu este suficient aici pentru TIA. Vrei să vezi urcare peste regiunea de 6.2. O monedă care acum chiar seamănă a bottom este SUI. Este SUI. Din nou SUI. Aici extraordinar de bine arată. Adică extraordinar de bine. 2,7 miliarde. Mulți zic, mamă Daniel, o groază. O groază 2,7 miliarde. Păi 67 cum vă mai place? La Cardano, care Cardano n-a avut nici măcar jumătate din ce are SUI păturnant în momentul de față. Okay? Aici SUI. SUI da. Poți să faci caz de bottom. De ce? Păi a urcat peste nivelul de 99,107, a urcat peste 21,9 EMA, hai ca să vă arăt așa, și candela asta îți închide peste 1. Bine, da, ăsta probabilitate mare de bottom aici. Asta nu înseamnă că se va teleporta în all-time high, adică direct în regiunea asta. E posibil să vezi prima dată 1,43, care e în cărți, dacă Bitcoin rezistă și nu avem nimic. Wow, la FOMC, adică avem 25 de puncte sau 50 de puncte, dar reacția e bună a piețelor, probabil 1.4 și apoi poate un retest în regiunea asta de jos, care probabil să fie ultimul sau nu. Știm foarte bine că cripto câteodată nu-ți mai dă acel retest și merge direct, adică îți faci ceva de genul ăsta, bum, direct și all-time high. Se poate și asta, numai că e posibil să mai vezi un retest în regiunea asta de jos pentru SUI, dar arată bine. Okay? Arată bine și toți cei care aveau aici de gând să ia SUI în 0.47, pe urmă s-a dus în 2 și aici ziceau, Daniel, hai cu ea în jos,
Păi aici, dacă n-ai luat, ce să zici? Adică dacă ăsta se duce înapoi la all-time high, deci Daniel, unde intru în sui, păi îmi dau 2 palme. Adică înțelegi ce zic? Îmi dau fix 2 palme. Deci dacă ăsta se duce de aici, în all-time high, după ce a fost aici, după ce toată lumea, Daniel, cum intrăm în sui, cum intrăm? Și am zis, așteaptă răbdare, intrăm când se întoarce în regiunile astea de aici, cel puțin eu intru în ESFA financiar. Și apoi să zici, mamă, Daniel, când intrăm în sui, după ce urcă peste 2 înapoi. Păi ce să mai intru în sui? Adică n-am de ce să mai intru în sui. Adică n-am de ce. Aici sunt poziționările și poți să observi că există și pe TIA și pe SUI, există aici oameni, să zicem, sau entități sau market maker care, să zicem așa, cumpără aici. Ți-a cumpărat mare parte din supply în regiunile astea de jos pentru SUI. Bine, SUI desigur are multe chestii importante care vin pe partea de tech. Am zis, dacă e ceva care să concureze acolo cu Solana, probabil este SUI, dar probabil o să vedem asta un pic mai târziu. Dar și TIA are o șansă, cu toate că SUI un pic stă mai bine, dar și TIA are o șansă și altele au o șansă să concureze cu Solana. Solana care probabil o să aibă un drawdown destul de puternic în 2025 pentru că vin multe deblocări, mai ales din partea Alameda sau din alte zone, plus că meme coin-urile nu mai sunt atât de hot. Toate aceste vetițe care vreau să-și facă meme coin-uri și-au făcut, adică nu cred că mai vine cineva neașteptat să zică vreau meme coin pe Solana. Deci ajunge la o zonă cât de cât topii Solana, dacă nu scoate ceva din pălărie, ok? Și poți să observi aici SUI pe plus, Solana pe roșu. Posibil ca market makerii de pe Solana să mute pe SUI. Teoria mea ar putea fi că da, sau pe TIA. Deoarece uite-te, dacă ne uităm aici la capitalizare, de asta și Solana a crescut. Acum Solana o să intre în categoria ETH, cu capitalizare mare, greu de mișcat și market makerii și ăștia nu o să mai fie interesați. Dar să ne uităm aici pe CoinMarketCap, ok? Solana a crescut pentru că a avut meme coin-urile, dar și pentru că a fost în capitalizare mai mică decât a avut ETH, care ăsta e greu de mișcat, e greu de manipulat, ok? La capitalizare 286 de miliarde, adică 286, greu. Solana 62, avea cât? Avea cel mai probabil sub 30, sub 20 de miliarde în capitalizare. Aici avea capitalizare mică, mai ales când era la 10, când era la 15, când era la 20. Capitalizare mică aici pentru Solana, ok? Momentan 62 de miliarde. Adică 62 de miliarde. SUI, care e contracandidat cu Solana în momentul de față și e nou și vine din spate, are 2,8. Adică e o discrepanță enorm de mare. Și sunt 2 teorii. Fie Solana și vine toată lichiditatea înapoi în piață. Solana mai urcă și ea, o dată cu piață, se duce, nu știu, în 100 plus miliarde, se duce la 250, 300, 400, 500 sau astea noi mănâncă din Solana, cum a mâncat și Solana din ETH. Solana tot mâncat din ETH, a tot păpat, a mâncat. Dar acum se cam duce hype-ul pe Solana. Ce se întâmplă acum? Mănâncă celelalte, cel mai probabil. Și poți să observi aici un mic început în care Solana este pe roșu și poți să observi SUI, părăm remontat aici pe plus, ok, 14% în ultima săptămână față de Solana 3 aici. Dacă ne uităm și la TIA, care clar a scăzut destul de mult, nici cred că e pe aici, cred că trebuie să mergem mult mai jos, că e sub 1 miliard. Asta, TIA, după 30 octombrie o să o vezi destul de sus, probabil o să o vezi în top 30-40, deoarece se deblochează monedele și atunci crește și capitalizarea fără să crească prețul. E o chestie care se întâmplă de multe ori. Am trecut de TIA, unde era? Trebuia să fie pe aici pe undeva. Where TIA, sir, who eat TIA? Unde este TIA? Uite aici, a urcat la 1 miliard în sfârșit. 4,97 pe 62 în momentul de față. Dacă se introduc acele monede în circulație, e posibil să dubleze capitalizarea aici pentru TIA. Deci o să se apropie de SUI și o să fie în același nivel ca SUI, plus 25% aici, ok? Bun, deci din nou, există în momentul de față, pare că piața începe ușor să regleze, să iasă din anumite zone și să intre în altele. Pare că se poate observa asta. Și market makerii îți dai seama că văzând și ei același lucru, pare că vor să facă shift-ul între cele două, deoarece în momentul de față Solana e mai greu de mișcat și ai avut cam tot pentru Solana, adică ce ar mai putea veni șocant pentru Solana? Ai avut telefon, ai avut meme coin-uri, ai avut, nu știu, această teorie că merge peste ETH și ai avut toate astea. Tranzacții, știi? Nu mai e. Așa la TIA e ceva nou. Zici, mamă, TIA a făcut adres. TIA, stai că e ceva nou. Aici noi. SUI a făcut tranzacții offline, nu știu ce. Tare, a băgat în ea Grayscale. Tare, hai și noi, știi? Adică, înțelegi, e pe val. E pe valul ăla mai nou, mai tânăr acolo și asta prin bine, mai ales în zonele în care dobânzile sunt scăzute și ne apropiem și de un altcoin season.
Deci Tia și Sui. Sui mi se pare mai bun, a stat mai bine, a reacționat mai bine. Tia un pic mai slab, plus că vin deblocările respective. Pe Sui am avut deblocări, vezi? Și pe Sui am avut deblocări. Acum cât? La începutul lunii. Toată lumea, deblocări pe Sui, pică. Eram la 76 de cenți. S-a dus într-un dolar. Păi cum? Păi cum? Asta e. Cine răspunde la această întrebare? Păi cum? Păi v-am zis cum au găsit buyeri OTC. E destul de simplu. Și Atom în alt season de-abia a luat 4x. Astea vechi se mișcă greu. Și în alt coin season și de obicei. Poți să uiți la ETH și Solana acum așa, probabil se va mișca greu în viitor. Din Solana o să mănânce Phantom Sonic. Și da, am văzut Phantom Sonic. Am văzut că au scos de asta și FTM-ul a crescut destul de mult. Și hai să ne uităm un pic la un overview pe piață. Dar înainte hai să mergem pe calendarul economic, ca să vedem pe săptămâna viitoare. Să vedem pe săptămâna viitoare în care vom avea din nou Live Epic. Live Epic, puneți-vă în calendar, nu știu dacă faceți ceva miercuri, dar miercuri la ora 8, la ora 8 până la ora 11, ceva pe acolo. E booked, ok? E booked deoarece dacă nici ședința asta nu o vedem, atunci care? Mi se pare cea mai importantă din multe ședințe FOMC, mai ales de anul ăsta, ok? Bun, dacă ne uităm aici la FOMC, nu prea mai e nimic până miercuri. Nimic, avem retail sales month over month aici, atât, undeva marți, da, care ar putea fi interesant, dar nu cred că o să aibă un impact atât de mare. Hai să vedem luna asta ce s-a întâmplat aici. Luna asta am văzut non-farm payroll unemployment rate-ul, non-farm payroll-ul care a venit hot, unemployment rate-ul care a venit bine, ok, aici, apoi am văzut inflația în care la fel, una rece, una caldă, core-ul a venit un pic în lateral, nu neapărat hot și aici am văzut inflația în scădere simplă, CPI-ul. Bun, a tăiat și la gara, a tăiat dobânda de referință, putem să vedem aici că a tăiat dobânda de referință din nou, cad ratele dobândă în toată Europa, și în SUA în curând, PPI-ul aici 0,2, consensul era 0,1 și asta a dus la reacția, să zicem așa, a acelei probabilități să crească, deoarece Producer Price Index aici pe care îl vedem pare că a avut o urcare, n-am mai văzut 0,2 din iunie de aici, deci a avut o urcare în regiunea asta care, da, ți arată un pic de presiune în zona inflației, dar nu atât de mare, ok? Dar asta a fost și o cauză, că am scăzut și Jerome Powell s-ar gândi, să zicem așa, la 1,05. Michigan Consumer Sentiment, 69 actual, consensul era 68, sentimentul încă este unul decent aici. Jerome Powell să zică soft landing și are și de ce să zică soft landing. A ținut dobânzile atâta timp ridicate, nu a crashat nimic. Nu am avut în afară de faptul ăsta din faza asta din august, n-am avut nimic. Adică n-am avut mare impact, să zicem așa, în ceea ce privește piețele. N-ai văzut un crash ca în 2000, n-ai văzut un crash ca în 1932. N-ai văzut, ok? Când a ridicat atunci, știm foarte bine, în 2022. Da, am avut o reacție un pic bearish pe piețe, inclusiv pe Bitcoin mai mare, amplificat de FTX și toate cele, dar pe bursă nu a fost atât de mare impact în 2022. 2023 remontat, dar mai mai 2024 pentru piețele bursiere, inclusiv pentru cripto. Deci, n-a fost impactul mare aici pentru Jerome. Mai e ceva după, dacă mai e ceva aici, nu mai e nimic. Până la final de lună mai avem speech-ul Jerome Powell de pe 26 septembrie. Aici nu știu unde vorbește data asta, un simpozion, ceva, habar n-am. Core PCU ar mai fi interesant de văzut, dar nu cred că o să aibă un impact prea mare și cam atât. Okay? Deci după zona asta de 18 septembrie ar trebui să avem lean. Dacă lucrurile vin bune și se desfășoară conform așteptării, ok. Bun, Moet miercuri. Vedem. Aș vrea totuși o corecție până miercuri. N-aș vrea să mergem în sus în FOMC. Știți foarte bine probabilitățile. Mergem în sus în FOMC. Vine dumpul. Bun, hai să mergem pe Crypto Bubble și ne uităm un pic la piață. O oră și un minut, am făcut un pic încălzire, apă și flotări, nu uitați. Dacă faci soft landing, clar va fi bullish, așa zic și eu. Dar cred că îl zice, de ce nu? Adică de ce să nu zică soft landing? Bun, mergem mai departe. Ne uităm aici 101-200, dar e prima dată în prima. Bun, avem așa niște câștigători aici, cel puțin. FTM-ul, că a venit cu ceva nou.
de asta. Phantom aici crește 0.51, nu s-a ținut rău deloc Phantom pe această zonă de bear, chiar s-a ținut destul de bine, mai bine decât mă așteptam eu să țină Phantom. AAVE aici plus 5%, 146, extrem de bine și AAVE, mai ales pe zona de 125, o să mai iau o gură de apă. SUI 30 de miliarde de capitalizare, măcar dar avea jumate din Solana, eu zic că o să facă destul de bine. 146 aici pentru AAVE, foarte bine, asta probabil target 170 cu timpul. Avem BIMO aici, care desigur îl țin în portofoliu 00150, nu mai acumulez, am suficient momentan pentru portofoliu, dacă ar mai pica sub 1, aș mai acumula, până atunci stau liniștit, nu mai am de ce să mai acumulez BIM aici, dar cred că și BIM, SUI, TIA, garda nouă. BIM, SUI, TIA, că nu degeaba. Și SEI un pic aici, dar un SEI un pic mai scăzut. Pare că SUI mult mai bine și oricum mă așteptam să performeze mult mai bine, spre deosebire de Arbitrum, în care mă așteptam să performeze mai bine decât Optimism, și Optimism a performat mai bine. Ca să vă dau ambele zone în care aveam așteptări de la monede similare, să zicem așa. Mă așteptam ca SUI să performeze mai bine, a performat mai bine decât SEI. Așteptam ca Arbitrum să performeze mai bine ca Optimism, a performat mai bine Optimism. Ok. Bun, TIA aici 10,3, 4,97. Nu ne putem entuziasma până când nu vedem 6.2 măcar pentru TIA reluat pe daily. Peste 6.2 prețul merge foarte ușor, foarte rapid spre 10 pentru TIA. Acum, multă lume așteaptă un mega altcoin season la final de an. Posibil să fie dezamăgiți. Și la ce mă gândesc când ar fi dezamăgiți? Nu neapărat că nu vor crește altcoin-urile, dar e posibil să nu crească spre zonele pe care ei le-ar vrea. Adică vă dau un exemplu, TIA la 12 sau TIA la 15, tu vrei poate TIA la 50 sau SUI la nivelul de 2.5, tu te aștepți la 5 sau la 7 sau la 10. E posibil să ai un mini pump pe altcoin-uri la final de an, dar să nu fie ăla din altcoin season, adică să-ți fie TIA 15 și apoi să găsească din nou corecție în următoarele luni, gen din decembrie până în februarie, să găsească din nou corecție în 7 sau în 6 și de-abia apoi după ce renunți, după ce s-a dus în 15, adică face sens psihologic să se ducă prima dată un pic în sus, să ducă, nu știu, TIA peste 10, SUI peste 2, să ai BIM peste 3, ce toate cele și apoi să zici, mama, altcoin season, știi, și să nu îți iei niciun fel de profit, să le lași să meargă și apoi din nou să ai un declin de vreo 30, 40, 50% înainte de boboiala aia din 2025. Cam așa aș putea să o văd. Adică, acum, dacă mulți vă așteptați, calculul să facă 50x în octombrie, noiembrie, decembrie, e posibil să fiți dezamăgiți pentru ele. E posibil să facă 2, 3, 4x. E foarte posibil să facă 2, 3, 4, 4, 5x unele dintre ele, dar nu știu dacă or să poată mai mult de atât. Posibil să poată mai mult de atât în 2025 cu rate mult mai scăzute de dobândă și cu influx mai mare cu Bitcoin la peste 100.000, atunci ar putea și algoritmele să miște spre zonele alea relevante. Nu a reușit niciodată soft landing sau mai reușit soft landing. Cum să nu? Nu cred că ești bine informat. Te urmăresc de ceva timp în care vine o recesiune în 2025, ar fi recomandat să vinzi din acțiune acum, să ai lichiditate, să vii cu bani. Dacă aș avea profit pe acțiuni, multe dintre ele ajung la niveluri destul de mari. Trebuie doar să te uiți la Nvidia, care are 3 trilioane. Cât vrei să facă Nvidia? Adică dacă tu te ții Nvidia în momentul de față, ia o logic, tată, adică are 3 trilioane capitalizare, hai că face 5 trilioane sau 4, dar nu face 10 trilioane capitalizare imediat, adică o să facă, dar nu imediat, posibil să dureze ani de zile, ca să ajungă la nivelul ăla, adică ca să-ți dubleze. Dacă ai intrat în aceste acțiuni în 2020, 2021, 2022 și acum ai profit pe ele destul de mare, ușor, m-aș gândi să retrag. Ușor, m-aș gândi să retrag. Nu imediat, că e posibil să meargă un pic mai sus. Și asta e și teoria. Că e posibil să ai un blow off top, dar nu 3 trilioane. Cât vrei să facă Nvidia sau Meta sau Tesla sau cât ai vrea să ducă? Că n-au cum să ducă mai sus de atât, că au deja foarte mult în capitalizare. Deci da, m-aș gândi de pe acum să încep o retragere treptată, dar nu instant, tot, ok? Și m-aș gândi, am mai zis TLT, m-aș gândi la grâu, m-aș gândi la toate instrumentele ale care am vorbit până acum, ok? În caz de o posibilă recesiune. Bun, mai departe, la cât crezi că va ajunge Phil în bull? Eu nu cred că trece de $25, având în vedere supply-ul și inflația a avut-o. Foarte greu pentru Phil să treacă de 25.
ETH și imediat ajungem și la ETH și am făcut un mic preview pe piață, mai continuăm un pic aici și ziceam, garda nouă, BIM, SUI, TIA, SEI, se poate observa aici, AAVE și FTM un pic garda veche, dar s-au ținut bine, adică astea două s-au ținut bine, și AAVE relevant și FTM relevant, pe deosebire de Pol, care s-a rebranduit în Pol și n-a făcut nimic relevant de atunci. FTM, AAVE au construit destul de mult. Injective aici care s-a ținut destul de bine, OM care vine garda nouă, dar a și făcut ceva. Aici Rune, care n-a pe bridge-uri, nu prea ai concurență. Tao, care e destul de bine și el pe partea de AI. Destul de bine piața momentan. Aici și Teta 1.32 și asta merge pe sub radar. S-a ținut mai bine, să zicem așa, decât multe altcoin-uri pe căderea asta ultima aici, Teta. În regiunea asta și dacă piața își va reveni, Teta probabil va performa, plus faptul că Teta a și făcut ceva, adică la nodurile respective pe AI, acele licențe pe care și-au luat, toate chestiile alea contează aici pentru Teta. Problema e că nu are așa mare adopție blockchain. Asta e problema lor aici. Dar nici TIA n-are. TIA are o șansă pentru că e nouă. De asta, uite, vedem 4,98, aproape 5 aici pentru ea. TIA este nouă, ok? Și am mai discutat. Piața se uită. Solana, 700 de miliarde de capitalizare. Ce avem concurent? Păi SUI. Are 2 miliarde. Ok. TIA are 1 miliard. Ok. Bun. Așa se uită piața. La Gala la fel. Gala versus BIM. BIM aici, uite. Are undeva la 745. Bine. Cât s-a dus Gala în top? Nu știu, cred că a fost vreo 7, 9, 10 miliarde în topul ăla din 2021. Deci nu, BIM din nou, garda nouă aici pe piață. Bun, hai să mergem și în cealaltă categorie. În 200, 101, 200, am dat pe 500 din greșeală. Bun, mai schimbăm aici o dată, 101, 200, ne uităm, avem Osmo, care crește un pic, pare aproape de un bottom, 0,45 aici pentru Osmo. Pare că aceste capitalizări un pic mai mici din partea a doua nu prea au parte de iubire, inclusiv ZK pe care l-am văzut că nu, uite la aici, minus 1,5, n-a putut să spargă 12,7, care era un nivel important. Am acumulat, stau liniștit momentan în ceea ce privește ZK Sync, aș vrea desigur să-l vând peste $1, dar vedem dacă poate să ajungă acolo. E un play. RSR-ul, KSM-ul scoate un pic capul cu Sam aici, cât a picat și ăsta, posibil să facă și ăsta din bottom un 5X, n-ar fi exclus. Dim aici din garda nouă, acolo Dimension, acolo lângă Celestia, dacă Celestia își revine și partea asta își revine, ar putea și Dim aici, gen modularitatea, ar putea și Dim aici să-și revină. 1.47, 1.5 e important pentru Dim, cred că nu e rău nici ăsta, pare că se încearcă un potențial bottom aici în regiunea asta, inclusiv Manta a scos un pic capul în ultima perioadă. Excel-ul stă aici în 50 de cenți, pe partea de bridge-uri acolo cu Rune, îl țin pentru că e un contracandidat destul de puternic acolo pentru Rune, îl țin în portofoliu de Ristera. Luna un pic pe cădere, dar urcat în zilele precedente. Hexcomp aici un pic pe cădere față de AAVE, destul de clar că AAVE mănâncă din plăcinta lui Comp destul de mult, foarte, foarte greu pentru Comp aici să facă ceva. Mergem și în top 300 și apoi ne uităm și la acțiuni. A fost 4,6 miliarde Gala. Măcar dar face 4,65 miliarde și ăsta și BIM. Tot ar fi bine, adică tot ar fi o urcare destul de impresionantă. 5X, să zicem așa, dar posibil și mai mult, având în vedere că asta era în 2021, acum suntem în 2024. Zeta aici, 0,54, da, Zeta pare că în sfârșit ajunge spre o zonă, mai ales sub 50 de cenți, o zonă cât de bottom aici pentru Zeta, poate o analizăm mai târziu. Și Casper aici m-a scăzut din prețul mediu pe el, 1,2, poate să duce peste 2 cenți, 3 cenți ar fi destul de bine. Baby Doge pe urcare, Track, ce mai vedem, Moca, GLMR și cam atât. Toate portofoliile găsiți pe Patreon, aveți linkul mai jos. Și cel de acțiuni, și cel de cripto, și cel de cripto mai speculativ, gen de risc. Le găsiți pe toate în linkul de mai jos. Ok? Bun. Cam asta aici. Hai să mergem să ne uităm și la S&P.
S&P 500. S&P 500 cam așa s-a desfășurat treaba aici. Putem să observăm Microsoft 0.84, Apple minus 12.012, Google 1.82, asta vineri. Asta vineri ca să se înțeleagă că nu e deschisă bursa americană. Nvidia minus 0.03 aici pentru Nvidia, peste 120 ar putea fi interesant. Vedem că toată piața semiconductori a crescut în afară de Nvidia, ceea ce nu prea vezi asta de multe ori. JP Morgan pe cădere, Wells Fargo pe urcare, Berkshire un pic pe cădere aici și cam atât, bursa cât de cât menține un stadiu bullish. Și azi vedem în materie de știri dacă s-a mai întâmplat ceva, dacă nu mergem strict la analize. Să mergem strict la analize, vedem ce se mai întâmplă pe piețe. Puteți dați follow acestei pagini, puteți să vedeți aici, Crypto aici, exact așa se numește. MicroStrategy a mai achiziționat niște Bitcoin, mai spre ce mi interesă BTC, pentru aproximativ 1,1 miliarde de dolari la un preț mediu de $60.408 per Bitcoin. Bun, asta așa, am zis-o pe asta cu Sam Bankman, că depune apel pentru a anula condamnarea în cazul fraudei FTX, rămâne de văzut aici dacă se mișcă ceva. În alta curte de justiție și de casație Anglia a decis ca stablecoin-ul USDT emis de Tether este considerat o proprietate. Nu știu cum să interpretăm asta încă, deoarece cum stăm cu taxele, mai bine, mai rău, nu știm încă, pare mai mult spre sfera bullish, dar rămâne de văzut. OpenAI lansează noul model ChatGPT O1, l-am testat și eu un pic cu capacități de raționament la nivelul unui student de doctorat. Frumos, îmi place, suntem pe urcare, dar încă departe de AGI sau alte chestii, dar bine, îți zice și cât gândește. Okay? Asta îl folosesc de multe ori, e ca un intern. Eu așa le iau pe ChatGPT, vă rog și voi să stați pe ChatGPT, e ca un intern. Dacă îl folosești intens și destul, cam așa o să ai impresia că e ca un intern, adică trebuie să-i zici exact ce trebuie. Vine la tine cu date incorrecte, trebuie să-i zici acolo e greșit, de ce ai făcut așa, adică fix ca un intern momentan, adică încă n-are capabilități de alea, nu știu, cum ar vrea toată lumea, să-i dai ceva, să știe exact ce gândești tu și să-ți facă exact ce vrei tu, ok? Bun. Cam atât a zice, cam atât. Toro și astea, Grayscale lansează prin un trust oficial XRP, dar și pentru SUI aici. SUI își continuă urcarea foarte, foarte bine cu volum, pompează balenele aici foarte, foarte bine, dar și market maker, îi lovește un pic de rezistență aici, dar bine, am încercat și un trade care n-a intrat pe SUI, din păcate n-a avut niciun pullback în zonele astea de mai jos de aici. Bun, hai să mergem pe ETH, un pic. Dacă aveți super chat-uri, acum le lăsați-le, că le notez și apoi le facem, sau mă găsiți și pe X-Portal, la fel Daniel Niță mă găsiți pe X-Portal. Bun, vreau să văd dacă s-a mai întâmplat ceva, că nu mergem pe ETH, vedem ce se întâmplă aici. Bun, cineva mi-a dat un super chat aici pe X-Portal, Tereș, și eu imediat o să-l facem, dacă nu să-mi amintești un pic mai târziu. Bun, hai să ne uităm aici la ETH și vedem ce se întâmplă pe Ether. Bun, Ether, ăsta era graficul, nu era ăsta, cred că făcusem altul mult mai bun, mult mai bun, imediat, ăsta, nu. Ok, posibil să fi fost ăsta. Da, ăsta era. Cred că eram pe weekly sau ceva. Daily. Bun, ăsta era graficul. Deci dacă țineți minte, eram aici în ceea ce privește Ethereum, în regiunea asta, de aici a făcut graficul ăsta, din august 2024. Ziceam că aș putea vedea de la ETH și un retest până în 2848, ceea ce destul de aproape a atins 2822 în regiunea asta de aici. Și apoi a avut corecția care vă ziceam că trebuie să vină cât mai aproape de nivelul de 2098-2121, low din 5 august pe care l-am văzut aici, în care Ethereum s-a dus la 2101. Acum, am văzut, a mers aici pe data de 6, în care Bitcoin din nou a testat 52.500 și ETH a testat 2158. Adică chiar mai mult decât mă așteptam. Mă așteptam poate la un 2225 aici pentru ETH, dar cam asta era range-ul. Acum, bounce-ul a venit în mod normal și în mod realist, dar nu-mi place neapărat reacția. Aș vrea mult mai sus. Dacă Bitcoin deja era peste nivelul de 60.000, ai fi zis că ăsta urca și el peste un 2564-2593, ceea ce nu s-a întâmplat. Uitându-ne la trend, pare că vrea să retesteze 2316 mâine sau
la începutul săptămânii. Bearish la începutul săptămânii, similar cu Bitcoin, ok? Bearish. Pare că și Bitcoin și ETH vor un pic de corecție înainte de FOMC și asta e bine, ok? Asta e și vrea să vezi. Acum, ce n-aș mai vrea să văd, aș vrea ca ETH să pice sub 2158 sau să mai vină în regiunea asta de jos. N-aș mai vrea să văd asta, ok? Deoarece atunci probabilitățile scad. E suficient asta de aici pentru minim în urcare. N-aș mai vrea să văd să se întoarcă în 2100, să se încerce un dublu subsol încă o dată sau alte chestii. N-aș mai vrea de la ETH, dar momentan pare că ar vrea 2318, cam mai ar fi targetul pe termen scurt aici. Acum, dacă ți-ar ține măcar 2400, tot ar fi bine. Vorbim și de weekly imediat, și pentru Bitcoin, și pentru ETH, și pentru toate cele vorbim imediat de weekly, de închiderea de săptămână. Dar uitându-te la daily, n-arată prea grozav. Bitcoin arată mai bine, dar ETH sub 9.21 EMA în momentul de față, închidere sub 2392, nu este prea bine aici. Din nou nu poate să urce peste 21 EMA. Din nou s-a lovit de băbuța de la 21 EMA și nu poate să urce peste. Și ar vrea din nou corecție în regiunea asta de jos de aici. Bearish ETH. Unde se redresează? Dacă Bitcoin era zona de 58.5, unde se redresează ăsta? Okay? Unde e redresarea pe ETH? Simplu. Regiunea asta. Care e departe aici, dar știm foarte bine că cripto se mișcă rapid. E departe. Ce ai vrea să vezi e destul de clar. Vrei să vezi asta, FOMC pump în nivelul de 2571-2600 și apoi urcare peste 2682, urcare peste 2018 și vorbim de all-time high. Cam asta ai vrea să vezi. Ăsta e nivelul, ok? Se poate observa de aici, în care ai avut suport, aici ai avut rezistență. Ăsta e nivelul de bătut pentru ETH și pentru a deveni tauri. Până atunci nu avem cum să devenim tauri. În continuare, chiar dacă ți-a retestat, arată așa. Adică încă arată execrabil. Adică ți-a făcut din nou bam și cam atât. Dacă Bitcoin arată bine, ETH nu prea. ETH nu prea, în continuare sub prestația pieței, în continuare, și asta putem să vedem și în ETH BTC, care e sub 4, 00398 în momentul de față și închide din nou cea mai scăzută candelă de prin aprilie 2021, s-a întors în 2021 versus Bitcoin aici. Pare că ar vrea aproape full retrace, adică să închidă toată zona asta de aici până în 003. Dacă se întoarce în 003, desigur aici voi mai adăuga din poziția de Bitcoin în ETH. Numai dacă va mai atinge regiunea asta de aici. Okay. Zona 3, care era undeva în 003. Exact, 003, perfect dacă ar atinge regiunea și sunt șanse, dar rămâne de văzut că aici avem ceva pe RSI. Okay. Avem ceva aici. Dacă se întâmplă, trebuie să se întâmple repede. Adică trebuie să se întâmple în următoarea lună, maxim, aici. Deoarece putem să observăm ce s-a întâmplat în 2016, în 2018, în 2019, în 2022, în 2023 și acum. Adică nu mai are mult până când din nou intră într-un oversold în care va veni o reacție mai majoră în ceea ce privește această paritate. Deci dacă prețul, acum e momentul, eu zice până la final de septembrie, dacă îl ducem în 003, ar fi perfect cu o capitulare a RSI-ului sub nivelul de 30 aici, ar fi perfect. Dar teoria îți spune că va veni o mutare monstru mai devreme sau mai târziu aici pentru ETH, mai ales când va intra în regiunea asta. Odată a fost aici, poți să faci caz aici de 2 ori în regiunea asta, deci 3, 4, 5, 6. Doar de 6 ori în istoria din 2016 am avut RSI-ul la ETH BTC. De fapt de aici, da, din 2016, doar de 6 ori am avut în istorie atingerea acestei zone și mereu a fost oportunitate, inclusiv aici în 2023, ok? Nu cred că va fi diferit nici de data asta, cred că va veni un mare bounce aici de la ETH BTC, dar e posibil înainte să vezi o capitulare, nu e exclus, dar nu ești departe. Asta vreau să vă zic, nu ești departe. Și mai e la fel, Atom versus BTC. Dacă te uiți la toate astea, zici, bă, ar mai putea veni încă una. Dar dacă te uiți aici, monthly, weekly, ce vrei tu pe Atom BTC, pe RSI, îți arată cam așa. Adică îți arată cam așa. N-am mai fost aici în regiunile astea de jos, ever, never, ever. Sau altele, okay? Sau altele care sunt destul de oversold în ceea ce privește Bitcoin versus paritatea lor. Deci un bounce e pe vine aici. Bitcoin din nou îl vedem sub 59.960.000 aici pentru BTC. Da, aș vrea o corecție și pare că ea este pe masă. Dacă ne uităm și pe timeframe-urile mai mici aici, vreau să ne uităm RSI-ul, ar vrea înapoi în zona asta de jos. Dacă ne uităm stocasticul, a stat aici o lungă perioadă, pare că ar vrea zona de jos. Pare că țipă
a corecție înainte de FOMC. La Bitcoin, dacă e să ne întoarcem un pic la el, din nou, nu pot să fiu prea bearish, chiar dacă mai vine un dump aici, nivelurile alea de 57, whatever, înainte de FOMC. Adică uite cum arată MACD-ul. MACD-ul ți-a făcut full retrace aici, de 6 luni de zile merge în lateral. Foarte greu, adică istoric n-a stat mai mult de 7 luni pe roșu. Aici, plus vedem săptămâna asta care în sfârșit recuperează. Plus că aproape a ajuns în zona negativă, 722 aici, un pic aproape de zona negativă, la fel ca AAV. Plus așa arată weekly, că ziceam de weekly, așa arată weekly pe BTC. Spre deosebire de ETH, ne uităm și la ETH pe weekly imediat, așa arată weekly pe BTC. Închidere peste 57.500, bine, închidere peste 60.000 ar fi extraordinar aici pentru BTC, deoarece ți-a șters toată candela asta de dezechilibru de aici, de săptămâna trecută, ceea ce e excelent, nu poate fi decât excelent. RSI mai are până atinge SMA 14, linia galbenă pe care o vedem, deci mai are ceva de zis aici, iar stocasticul și el mai are până în regiunea superioară. Deci nu e rău. Weekly arată bine, ok? Weekly pe BTC arată excelent, dacă ar închide și peste 60.000 ar fi perfect. E posibil totuși, la începutul săptămânii viitoare, să ai o corecție până în 57.3, 58.5, rămâne de văzut, adică această zonă de open, această candelă de open de aici. Monthly-ul și el bun, dacă ar închide peste 59.250, 60.000 ar fi excelent pentru continuare, măcar spre zona de 64-65, poate chiar 67 în octombrie. Okay? Deci poziționarea e bună aici, dar vrem să mai avem un hop, mai avem FOMC-ul de săptămâna viitoare. Altceva mai e aici relevant? N-aș mai zice, poate ne uităm un pic pe ETF-uri, ETF Inflow BTC, imediat. Și vedem dacă acolo e ceva relevant. Mergem pe CoinGlass. 20x pe ETH. Zic că 10x se poate, dar depinde când. E mult hate pe ETH, da. E mult hate. Mi-am amintește de Solana mult din 2022. Urmează să vedem ETF-ul. ETF-ul, dacă ne uităm aici pe data de 13, am avut un flow pozitiv aici, 4053. Dacă ne uităm, avem câteva zile, cât de cât pozitive. Azi dăm un zoom aici, azi dacă se poate. Se poate. Putem observa aici, avem una, două pozitive, una mică negativă și apoi imediat una foarte pozitivă aici. Putem să observăm chiar foarte, foarte pozitivă, n-am mai văzut așa urcare pe inflow-uri de aici, de prin iulie. Deci din iulie n-am mai văzut așa zi aici, pe care am văzut-o vineri. Bun. Din nou și asta în sfera bullish aici în ceea ce privește BTC pe inflow-uri, deoarece a avut un inflow destul de mare aici. În continuare, GPTC-ul, ok, până și GPTC-ul a adăugat aici, wow. Până și GPTC-ul a adăugat aici la poziția de Bitcoin 115, vezi că au vândut în continuu. Au vândut. Acum pare că au adăugat un pic aici în sfârșit. E ceva. Adică e ceva și faptul că n-am mai avut după 20 de zile la rând de corecție la deschiderea bursei americane, n-am mai văzut o dată asta. Hai să vedem și pe Ether. ETH. Vedem ce ne zice, dacă vedem ceva acolo. Probabil nu, pentru că n-au terminat de vândut domnii de la Grayscale și asta e o problemă pentru ETH. Ia să vedem. Da, n-au terminat de vândut. Se poate vedea aici Grayscale GPTC. O să dăm un zoom in aici ca să vadă foarte, foarte bine pentru toată lumea. O ieșire de minus 3,13k ETH din Grayscale, 8.000 aici am avut pe 12, pe 13, 3.000, ieșiri, numai ieșiri, ok? De aici. Deci ăstea n-au terminat încă de vândut. Greu să miște orice pe ETH până când ăștia nu termină de vândut. Totuși vedem că am fost pe pozitiv aici. Per total 635 și pentru ETH. Și dacă ne uităm la cum arată un grafic, aici mai slab, okay? Mai slab și de asta vezi și slăbiciunea în ETH și BTC în continuare. Doar ce n-ai încă demand, dar am zis, asta este extraordinar de bine. Dacă se duce ETH și cât de jos să se ducă, este extraordinar, doar ce nu vor lăsa ăștia din mână. La un moment dat inflow-urile vor veni puternic, mai ales când va termina de vândut Grayscale. Și atunci, din nou, reacția prețului o să fie din nou foarte rapidă în ceea ce privește ETH. Deci orice este pomană, ca să-i zicem așa, orice cădere pe ETH și
după ce s-a aprobat acest ETF spot. Bun, dar vedem că încă nu este acolo. Încă n-au terminat acești bandiți de vândut, că nu putem să le zicem altfel. Bun, vedem ce mai duceți pe chat. O spun chat-ul aici. Și ne uităm imediat. Între timp, vedem câte like-uri s-au strâns și continuăm cu analiza. Mergem la USDT. Vedem ce se întâmplă acolo, deoarece am avut o corecție și mai analizăm și alte altcoin-uri și piețele tradiționale și toate. Stăm măcar 2 ore și ceva astăzi pe acest live. Bun, 754 aici de like-uri. Dacă vă place, știți ce aveți de făcut. Loviți-l cu putere, aveți toate linkurile în descriere. Bun, vedem aici. Semn că vine burlanul. Da, când vor termina aia de vândut și ETH va scoate și el un pick-up, ar putea fi un semn destul de bun măcar. Sau ai făcut egal, eu am întârziat și KSM, te rog, respectele mele. Cu cine am făcut egal? Nu știu, poate ne uităm pe KSM mai târziu. Sau NIO, expand când vindem, a media la NIO la 8-9 și eu tot în zona aia cred, tot pe acolo, un 7-8 cel mai probabil, nu mai țin minte exact media. NIO măcar să treacă de un 20-25, dar cred că poate și mai mult de atât. E informațiune de bata, mai discutat despre NIO. Bun, mai să comentarii aici. E gold slab, da, momentan slab. Asta destul de clar. E ce trebuie ETH, asta zic și eu. Orice. Ăsta e mai mult, o gândești pe termen lung în ceea ce privește ETH. O gândești pe 2, 3, 4, 5 ani de zile pe ETH. Sau Daniel, ai putea să spui o părere despre Link în bull? Îmi place Link, îmi place Link-ul. Îmi place și aș vrea să măresc poziția, asta am și zis în update-ul de portofoliu. Momentan este portofoliu de risc, dar aș vrea să-l bag în portofoliu de bază. Îmi place, aș vrea să măresc poziția aici, deoarece, bine, ce a făcut momentan, exact ce a făcut ETH. A avut prima reacție, a venit să a retestat low-ul de bear market pe care l-am văzut aici pentru Chainlink undeva în regiunea de 8 și acum urcă. Dacă Chainlink poate să redreseze peste regiunea de 18 ar fi extrem de bullish, dar măcar să vezi peste un 12-8 regiunea asta de aici și apoi ne putem face speranțe. Uite ce urcă înapoi în regiunea asta, probabil all time high. Cred că da, nu arată rău, adică dacă te uiți la macro, la el nu arată rău aici. Ai avut primul bull market experimentat aici de Chainlink 2017-2021. Poți să faci caz că primul poate a fost ăsta, nu? Din 2017, asta s-ar termina deja. Adică asta se terminase deja. Știi ce zic? Ăsta a performat bine în bear. În 2011-2019 ăsta ți-a făcut bull aici și de-abia apoi a făcut bull marketul din 2021 pe care putem să-l numim, să zicem, bull market până în 53. Da, cred că se va tranzacționa mult mai sus. Cred că se va tranzacționa la un moment dat 150-200 acest Chainlink. Îmi place. Dar poate să dureze, adică poate să dureze. Asta e long term play, la fel ca AAV, la fel ca ETH. Astea sunt monede de long, să le ții pe long term play, ca și cum ții o acțiune pe long term play, gen 5 ani sau mai mult. Ok, deci la fel și AAV aici, frumos ți-a reacumulat range-ul ăsta. Asta e o monedă long term de ținut per date. Per date. Ok, bună. Asta chiar a avut un bull market în 2017 experimentat, apoi un mega bull market în 2020 și acum nu se face nimic altceva decât să-ți reacumuleze aici, peste nivelul de 50. Nu poate să fie decât bullish, numai că poate să dureze reacumularea asta mult, cum a durat de aici 2021-2020, 3 ani de reacumulare, poate și mai mult până când îți face all-time high. Dacă nu o să-ți facă, o să-ți pulbere regiunile astea superioare, okay? Doar ce are structura de partea ei, okay? Are structura foarte, foarte bună. După un bull market ți-a dovedit deja că are forță, ți-a ținut bear market-ul aici, cu toate că toate se duceau la 0, ți-a ținut regiunea asta și acum îți dovedește. La fel și Chainlink, la fel și ETH și la fel și Bitcoin, la fel și toate care au relevanță, să zicem așa, mai mare pe long term. Bun, hai să ne mai întoarcem un pic pe chat, vedem ce mai e aici. PLTR, da, PLTR îmi place. PLTR, dacă ar fi un crash, l-aș cumpăra. Îmi place. Imediat mă duc și la super chaturi. Aurul pe termen scurt, gen săptămâna viitoare, având în vedere tăierea ratelor, ar trebui să experimenteze un mic dump aurul săptămâna viitoare, dar îl analizăm imediat. Dar întrebarea foarte bună. Foarte bună. Acum, dacă aurul ar putea simți că o recesiune încă e pe masă după tăierile alea, ar fi nasol, dar și dolarul și aurul ar trebui să găsească niște corecții atunci. Mersi pentru super chat ICANRO oficial, apreciez pentru cei 5,99, vă apreciez pe fiecare în parte care sunteți aici pe acest live.
Chill Vibes care a dat primului super chat, I Can Raw Official care a dat primului super chat, pare că sunt persoane noi aici sau care și-au făcut curaj să dea primul super chat. O analiză metodată pe Eagle de facem. Ai puțină răbdare că facem, trebuie să le luăm de la început că sunt mai multe aici. Analiză săptămâna pe Ionet, te rog, din nou 70% în portofoliu e primit. Aș vrea să dau din ea să mă echilibrez portofoliul, mersi. Facem. Mă uitam așa în mare pe super chaturi. Layer 0, un gigant care doarme ce spui. Sebi Popa, 25 de lei super chat minim, ai în descriere, ok? Fac asta nu pentru a mă îmbogăți, ci pentru a ține acest live cât de cât compact. Bun, salut, fără despre 100 SMA pe BTC Weekly. 100 SMA, nu prea folosesc 100 SMA, folosesc 100 EMA, care mi se pare mult mai relevant pentru BTC decât 100 SMA. Dacă ne uităm aici, putem să vedem linia albastră. Linia albastră mult mai relevantă. Poți să observi aici ce s-a întâmplat în 2022. Odată ce cam testează 100 SMA, nu se oprește acolo căderea. Se poți observa aici. 55 s-a oprit. 100 nu s-a oprit. Ok, s-a dus mult mai jos, similar ca aici. Dacă observi în 2019, în care 55 EMA-ul, bam, ți-a făcut un bounce, 100 EMA-ul, bam, ți-a făcut un bounce și apoi, buf, s-a dus în 200. La fel și aici, ți-a testat foarte aproape de 100, se poate observa, bounce și apoi, buf, 200 din nou. Ok, deci mi se pare mult mai important decât 100 SMA, dacă ne uităm și aici în 2015, n-am avut în bear aici în regiunea asta, am testat aici range-ul ăsta și cam atât. Nu are relevanță deoarece abia să printa 100 SMA. Relevanța mai mare pe regiunile astea 100 SMA, linia albastră pe care o vezi aici. EMA, nu SMA. SMA nu cred că e atât de relevant din punctul meu de vedere. Nu cred că o să fie o mare diferență între ele, dacă e să o iei așa, deoarece una este exponențială și una este simplă. Pentru cei care nu înțeleg, vorbim de mediile exponențiale sau simple pe timeframe-ul de săptămână aici, ok? De asta. Deci da, n-aș vrea, ok? Care undeva la 46.000. 46.000 care coincide foarte mult și cu nivelul de bear market aici, ok? Da, probabil vom avea bounce de aici, adică din 46.000 așteaptă la un bounce, că mulți zic, mamă, ne ducem în 38, ne ducem whatever. Dar nu, istoria ți arată că chiar dacă intri în bear, vei vedea un bounce de aici. Vei vedea un bounce de aici, okay? Și apoi posibil ceva de genul ăsta. Dar asta e istoria, adică istoria odată îți zice odată ce testezi 46.000 sau 100 EMA-ul, faci bounce-ul, dar apoi testezi și 200, adică regiunea de 39 cum ar fi sau 40, probabil 40. Deci da, ar fi destul de bearish dacă am testat spre 100 EMA și n-aș vrea. Okay? N-aș vrea testul ăla, oricum am suficient Bitcoin, nu mai am nevoie neapărat să mai acumulez acum. Weekly pe EMA-uri aici pentru BTC, ca să încheiem analiza și să mergem la USDT.D. 60.600, putem să vedem că am încercat săptămâna asta în 21 EMA, n-a putut să urce. Ar fi foarte bine peste 60.000, deoarece ți-ar închide măcar peste 9 EMA, linia albă pe care o vezi aici. Aceste două EMA-uri sunt foarte importante pentru a vedea trendul macro. Poți să observi aici, dar și din trecut, atâta timp cât ești peste 9 EMA, trend ascendent agresiv macro, atâta timp cât ești peste 21, trend ascendent, poate vedea că ți-a făcut bounce de aici, odată ce ai picat sub trendul nu mai atât de puternic aici în ceea ce privește BTC, similar ca în cazurile precedente în care ai văzut asta aici, trend macro ascendent în 2021 cât s-a ținut 9 EMA-ul, putem să observăm aici 21 EMA-ul, ți-a spart regiunea asta și apoi da, ai mai revenit un pic, dar ulterior din nou ai avut probleme, ok? Aici încă nu ești convins 100%, încă e mai mult în lateral, dar n-ai vrea spargea zonei de 55 EMA, care momentan vine la 53.000. Am zis că pe asta o retestăm de mai multe ori înainte să facem bottom. E suficient? N-a zice că nu e suficient, aici că e suficient aici de 2 ori. Putem în trecut să vedem linia verde că a testat-o de mai multe ori, aici mai ales, bam. Dar aici căderea a fost mai abruptă față de ce cădere am avut aici, destul de slow bleed, adică altă dinamică pe care am văzut-o, sau cea de aici, ok, în care am văzut la fel, bam, am testat de mai multe ori, bum, și am văzut urcarea. Și aici la fel, dacă observăm în 2017, bam, odată, bam, de 2 ori, dar odată ce ai picat sub 55 EMA, te-ai dus, adică te-ai dus spre bear. Teoria îți zice că odată ce închizi sub 55 EMA, mai mult de o săptămână, hai că poate o săptămână mai merge, cum ți-a făcut aici, vezi, bam,
Peca. Dar mai mult de o săptămână și apoi testezi 100 EMA, șansele cresc în favoarea urșilor de bear market. De-abia atunci. Bun, sunt aici din 2021, zice. Ok, bun. Deci din 2021, de-abia acum ți-ai făcut curaj să dai un super chat, dar apreciez. Layer 0, da, facem imediat Layer 0. Bun, UST.d și apoi mergem la super chat-uri și apoi mai analizăm. Bun, dacă ne uităm aici la UST.d, ce vedem? Vedem bine aici. Asta am vrea să vedem totuși. Vreau să vedem în sfârșit că îți pică linia asta de trend, că pică 5,2, că pică 5% și putem intra din nou într-un bull frumos. Dar până atunci vedem o mică încercare aici de bounce și pare că, da, din nou face sens același lucru pe care îl vorbeam și la începutul live-ului cu un bounce aici la UST.d și o corecție de la Bitcoin, care nu aștept să fie una prea mare, dar așa ceva ar fi frumos aici la UST.d. Okay? Dar pare că duce în teoria respectivă în care UST.d vrea un bounce aici la început de săptămână. Încă o dată înainte de FOMC. Pare că vom vedea dump și pump aici pentru UST.d, nivelurile superioare. Vrem să vedem sub 5.72 măcar închidere pentru UST.d. Încă nu e atât de amenințător, dar dacă reia 6.7 intrăm din nou în bear. Asta a fost zona de bear aici pentru UST.d. BTC.d. Ce ne arată BTC.d aici? Ne arată ceva... Ne arată că Bitcoin ar putea avea o corecție. Știm foarte bine că ăsta, dacă ar fi fost bearish, probabil Bitcoin ar fi avut o corecție și pare că dă un pic semne de slăbiciune din nou peste nivelul de 5.72 aici. De cele mai multe ori când ăsta are corecții, Bitcoin de cele mai multe ori scade. Când urcă, Bitcoin crește, putem să observăm și aici, când a crescut Bitcoin, a crescut și dominanța. Pare că din nou arată un pic slăbiciune în regiunea asta. Dar din nou, reacumulare, dacă ar merge Bitcoin la 80.000, 90.000 și am vedea 59-60%, ar fi perfect, deoarece de-abia atunci ai putea să te gândești și la ceva altcoin-uri. Dar nu trebuie neapărat, poate Bitcoin să ducă în 59, poate să ducă în zona de 80-90.000, 100.000, fără ca dominanța să mai ajungă aici, să stea în regiunile astea, adică să poate și asta, depinde de reacția pe care vor avea altcoin-urile în momentul în care Bitcoin face all-time high. Nu se va întâmpla nimic fenomenal pe piața de cripto până când Bitcoin face all-time high. Asta ca să înțelegeți destul de clar. Până când Bitcoin nu spulberă din nou all-time high-ul de 73.000, nu se va întâmpla nimic fenomenal. Acum, teoria mea când Bitcoin va spulbera all-time high-ul, că e anul ăsta, că e la începutul anului viitor, vedem, sunt șanse și pentru anul ăsta, Bitcoin poate să facă 4 candele aici all-time high. Dar va fi important cum reacționează altcoin-urile odată ce Bitcoin urcă peste all-time high, deoarece aici altcoin-urile n-au avut o reacție prea rapidă. De ce? Pentru că Bitcoin de-abia urcase în 73.000 și n-a ținut zona aia. A fost un all-time high pușuit aici pentru BTC. Va fi important cum vor reacționa altcoin-urile în momentul în care Bitcoin va sparge în sfârșit all-time high-ul ăsta de 73.000. Aia va fi o reacție interesantă și eu cred că în prima fază în care vom vedea all-time high și Bitcoin se va face în 80.000, dominanța va face shoot up, adică dominanța Bitcoin se va duce în 58-59 și apoi va lua un mare dump cu Bitcoin continuând, cel mai probabil în regiune superioară, 80-90 și va încerca un top în regiunea asta de aici BTC-ul și posibil un altcoin season. Okay? Deci cam asta, în prima fază mă aștept la o reacție bearish pe altcoin-uri în prima fază, dar apoi văzând faptul că Bitcoin continuă all-time high, se duce în 80.000, probabil vom vedea un mare dump pe dominanța Bitcoin. Asta și vedea. Vedem asta în octombrie, aici pentru BTC. Hai să trecem de hopul de miercuri și apoi mă pronunț. Trecem de hopul de miercuri, ok, cu Jerome și mă pronunț dacă vedem all-time high în octombrie-noiembrie. Șanse sunt, momentan, a zice 50-50, dar mai repede va apărea urșilor să nu vedem în octombrie all-time high, dar mă pronunț după o FOMC. Dacă în FOMC nu văd Bitcoin înapoi sub regiunea de 56-57 de mii, da. Înseamnă că reacția a fost bună, înseamnă că n-am avut dump, n-am avut nimic și cel mai probabil vom merge în sus spre all-time high, mergând octombrie-noiembrie spre zonele de alegeri. Bun, cam asta e overview pentru Bitcoin, poate un total 3 să ne mai uităm înainte. Vă arăt imediat, e with, așa se scrie greu, with în engleză dacă vrei să-l cauți, dar o să ne uităm și pe partea asta de commodities.
Dacă dăm pe total 3, nu e rău, adică orice ai zice aici de total 3, arată așa, adică hai să facem un zoom out și să dăm așa, adică arată așa, înțelegi? Așa arată total 3 și aici exclude Bitcoin și ETH, în zona de bear, urcare, n-a atins încă all time high, dar nici departe n-a fost aici, ok? Nici departe n-a fost aici de regiunea asta. Bine. Adică bine, ce ai vrea să vezi? Cam așa se formează un bottom, mai pe termen lung în ceea ce privește altcoin-urile. Am mai avut aici bear market, a avut prima urcare, nici măcar n-a testat 4.13, au fost niște altcoin-uri probabil mai strong, cum ar fi Solana sau altele de asta, cel mai probabil n-ai testat regiunea asta de aici. Dar bine, adică uite la macro cum arată. Pare ceva bear? Nu, bear ar putea fi gen unul mai nasol dacă se întoarce și sparge regiunea de 295. Atunci s-a cam terminat povestea majoră cu altcoin-urile și te voi întoarce aici, în regiunea asta de jos, de aici, din bear market-ul din 2018-2020. Dar n-ai momentan teoria respectivă, e în favoarea taurilor aici, destul de clar. Bun, hai să luăm super chat-urile. Ne uităm imediat pe ele. Nu uitați, mă găsiți și pe Instagram, mă găsiți și pe Twitter, adică Real Daniel Niță. Apăsați și butonul de jos de Discord. Aveți Discordul jos, intrați și acolo, deoarece mare parte din comunitate este pe Discord. Aveți și Telegramul, dar nu prea stau pe Telegram, Discord, acolo mă găsiți, pe Twitter mă găsiți, pe Instagram mă găsiți destul de simplu, Real Daniel Niță. Aveți grijă că sunt boți, când intrați pe Discord, când îmi dați follow, vă pot băga în seamă, bună ziua domnule, nu vreți să investiți, bla bla bla. Nu sunt eu, dați-le ban, adică banați boții aia, deoarece sunt boți, sunt sute, mii, habar n-am cât sunt cu numele meu, nu pot să le fac față ca să-i lichidez pe toți. Oare să înceapă ceva între NATO și Rusia sau iar e FAD? Greu de zis, momentan stăm la nivelul de FAD și sperăm să fie FAD. Adică sperăm să fie FAD, să nu se întâmple nimic acolo. Sperăm să se termine războiul, asta sperăm cu toții, să termine războiul din Ucraina, care nu ajută pe nimeni, dar mai ales pe ucraineni care au trebuit să plece din țara lor. Ar trebui să termine, ar trebui să reconstruiască Ucraina. BlackRock deja are un plan să reconstruiască Ucraina, deci stați fără grijă. Că au cumpărat-o și pe asta. Acum, BlackRock o cumpără pe sub mână, Rusia vrea să o ia pe vechi. Știi? Deci rușii vor să o ia pe vechi, că nu-i duce capul mai mult, că asta e și concluzia. Ăștia vor să o ia pe cum au luat-o și pe celelalte, știi? Cum le-au luat și pe celelalte, pe sub mână și, economia, băncile, toate astea controlează ei, știi? Deci BlackRock deja e cu planul. E cu planul pe masă de reconstrucție a Ucrainei și posibil să o reconstruiască. Dacă se termină războiul acum, 2024-2025, până în 2030, Ucraina ne depășește. Bun. Salut, ce preț mediu ai la Manta? Prețul mediu la Manta, cred că 1.5, probabil 1.5 pentru Manta. Bun, hai să mergem la super chat-uri și apoi mai vedem, ne uităm mai să vedem ce ați lăsat. Le luăm la rând pe toate. Hai să începem cu cele de pe Exporter, că sunt atât de puține alea de pe Exporter și rare. Toată mamă, zici, ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Hai să vedem. A dat cineva un super chat pe Xportal? Asta e întrebarea. A băgat Play to Move în Xportal? Dar pare că s-a blocat. Ce am intrat în Xportal s-a blocat. Mai băgăm o fisă. Swap. Ok, bun. Ați mișcat un pic greu. Dar că a luat-o până la urmă. Ok, ipotetic vorbind, ce ar face Daniel în cazul unui atac seminuclear sau chiar unui mini-război în care Europa ar fi mobilizată și cetățenii ar fi chemați pentru înrolare, a încercat o metodă de fentare și ar fi chemat în război, ce ai face cu toate bunurile tale, cripto, unde ai ține cheile private, ok, sau soluții vezi în caz extrem de război. Asta sunt foarte greu. Odată ce începe războiul nuclear, el nu cred că se mai poate termina, adică decât într-un singur fel, în care toată planeta va fi probabil bombardată și vom sta într-o ceață nasoală undeva la 10-20 de ani cel puțin și mare parte din populație va muri. Adică cam asta e adevărul în caz de atac nuclear. Orice aș face eu, orice aș ține, nici nu cred că mai e relevant în momentul în care s-a dat prima bombă nucleară. Adică s-a terminat cam tot.
S-a terminat tot. Atunci lupți pentru a supraviețui, să găsești o groapă în care să te bagi, un bunker, ceva ca să supraviețuiești. Dar în cazul ăsta, dacă ai putea să faci ceva, ar fi să te duci într-o țară în care e foarte greu să fie bombardată nuclear, gen, nu știu, Antarctica, Islanda, o insulă, Australia, toate astea. Cum ajungi tu până acolo? Asta e întrebarea, știi ce zic? Deci, asta ar fi. Dacă ai avea, te-ai duce acolo, știi? Adică acolo ar fi, în zone de genul ăla și ai sta acolo vreo 10 ani sau 5 ani sau până când să liniștești treburile, dar cam asta, în mare parte n-ai avea ce să faci. Adică n-ai avea, în caz de atac planetar ar pica și electricitatea, tot. În prima fază a unui atac nuclear se întâmplă, se oprește electricitatea, toate astea. Și apoi vine bomba, știi? Și apoi pică bomba. Deci da, nu știu dacă ar trebui să ne facem așa mari griji momentan, dar cine știe. Dacă vine, n-ai ce să faci. Adică pur și simplu n-ai ce să faci. Bun, ce părere ai de Avail? Donald Trump iar a fost împușcat. Ce? Unde? Unde, mă? N-am văzut nimic. Unde a fost împușcat? La golf sau? Gunshot fired at Donald Trump's golf club, where he was golfing, but is currently safe. Ok, deci... ok, am înțeles. Așa e. Așa e, la golf. Încearcă să-l omoare la golf, a? Da. Bine, acum nu știu dacă erau spre el. Dar nu știu dacă erau spre el neapărat. Și nu știm încă nici sursa, da? Nu văd nimic altceva. În vecinătatea lui Trump a fost ok. Dar nu cred că era el. President Trump is safe following gunshot in his vicinity. No further details at this moment. Deci s-a tras, era, nu știu, el juca golf, să chinuia, să zică gaura, care suntem la gaura 21 sau la ce gaură suntem, la ce jucăm 15, la ce jucăm 1, da? Când se dădea și el acolo cu buta, buf, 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 buf. S-a auzit niște împușcături, gen în zona aia de golf sau ceva, habar n-am, ceva pe acolo. Da, greu de ucis, ar trebui să ia locul ăla din Die Hard lui cine, Mel Gibson, Mel Gibson? Parcă. Da, Stephen Chung. Da, pare că așa e. Să vedem dacă ajunge. Eu dacă ar fi Donald Trump n-aș mai ieși din casă. N-aș mai ieși din casă până la alegeri să stau. Mamă, dacă devin președinte, atunci ies din casă. Până atunci nu. Glumesc, îți dai seama. Dacă e să te împuște cineva, tot te împușcă până la urmă, știi? Dar na, el are și securitate, are și astea, toate cele, n-ai ce să zici. Bitcoin pică. Pică. Nu așa mult. 59.917. Aici 59.931. Nimic relevant aici de la Bitcoin, dar un pic bearish. Adică destul de clar. Ar putea încerca retestări prin nivelurile astea pe aici. Bruce Willis, așa mă. Bruce Willis. Mel Gibson a jucat în altceva. Bravo chat. Bun, hai să vedem, eram la super chat-uri, vedem. La aia cu nuclear am răspuns, adică dacă vine nucleara e cam irelevant. Să ai așa, nu știu, ceva, o cutie cu niște aur, cu niște bitcoin, cu să poți să fugi. Poate, dar nu știu dacă o să poți să reușești mare lucru. Sincer. Bun, hai să le luăm de la început. Vrem adevărata corecție înainte de creștere. Motică Ionuț, ce ar însemna asta? Vrei să-i suferi pe cei de pe chat? Deci domnul Ionuț zice, vrem adevărata corecție înainte de creștere. Adică el ar vrea încă o minus 50%, corect? Sau ai vrea ca Bitcoin să ducă la 46.000? Sau ce ai vrea exact? Adică vrei să-i superi pe cei de pe chat? Tu nu știi până câte au trecut? Adică, sau tu nu știi până câte am trecut? Nu știu cât de nou ești Ionuț, dar tu nu știi până câte am trecut. Bun. Vrea BTC la 7K. Vând băieții ETH la greu. Intră zilnic ETH pe check. Să vândă. Din nou, eu consider că e destul de bullish dacă se vinde acum ETH-ul. Hai cu super chat-urile, zice ceva aici. Gold se delistează. De unde se delistează? De unde se delistează? Bitcoin la 8K înainte de 100K. Cine n-ar vrea?
Cine n-ar vrea dacă ajunge la 8K, eu am mai vorbit. Nu e ce trebuie. Nu, dacă Bitcoin se duce la 8K, nu cred că mai pun 50 de K vreo mulți ani de zile, adică până când se duce la 100 de K. Deci nu știu dacă ai vrea, știi? Asta am zis. ETH duce la 0,03, sunt șanse, da, șanse sunt. El vrea să cumpere TIA la 50. Bun, mergem mai departe. Radu, membru de 11 luni, zice: de obicei, în anul electoral, octombrie este roșu, va fi up. Uite că pe asta n-am analizat-o. O să analizez mâine, o să pun pentru prima dată pe Patreon ce reacția Bitcoin la toate ședințele FOMC. Mâine o să o fac pe Patreon și probabil o să o discutăm și pe live miercuri înainte, o să o bag în prezentarea respectivă. Okay? Dar uite, la asta nu m-am uitat. Anul electoral, octombrie este roșu. Ok, interesant. Și câți ani electorale am avut până acum? 2020, 2016, 2024, nu? Și 2012, dacă ai putea să te uiți la ele. Poate fac și un grafic de genul ăsta. Dacă el există, poate îl găsesc undeva. N-am văzut-o pe asta, că octombrie este roșu în an electoral. Vorbim despre Nakamoto Games. Încă nu e listat pe Binance și pare un proiect foarte interesant în zona de gaming, 50 de milioane market cap. Dar mai vorbim de Naka, a urcat foarte mult, foarte rapid. Naka. Dacă ne uităm aici la Nakamoto Games, rapid. Da, uite, păi a urcat foarte mult aici. E bullish, nu e bullish deloc. Măcar până nu pică sub 50 de cenți, adică nu m-aș atinge de așa ceva. 50 de cenți, 20 de cenți. Cel mai probabil bottom va fi spre 20 de cenți după cum arată aici. A încercat o urcare pe weekly-ul ăsta nereușită din nou, iar daily-ul arată așa. Va încerca 50 de cenți. Uitându-mă la multe altcoin-uri, pare că vom pica înainte de FOMC. Cel puțin asta ți arată multe altcoin-uri în momentul de față, inclusiv Naka. Arată că ar vrea un 50 de cenți, 20 de cenți regiunea asta de aici. Monthly, dacă ne uităm, nici el prea bine. Da, probabil mai e. Dacă ar fi să intru în Naka, da, e interesant, dar aș vrea măcar în range-ul ăsta când mă vreau de linia galbenă. E că mai aproape de linia galbenă ar fi interesant ca buy. RSI nu zice mare lucru aici. Daily-ul încă în sfera bearish, monthly-ul nimic fenomenal. Da, încă nu cred că și-a găsit bottom. Dacă ăsta e bottom, vedem când urcă peste 1.25, dar până atunci nu. Bun, mai departe, Layer 0, un gigant care doarme. Păi, ca să fie gigant trebuie să fie de ceva timp. Layer 0 de-abia s-a listat. Ce gigant să fie? Gigantii Cardano. Un gigant care doarme. The Sleeping Giant, știi? Layer 0. Nu e Layer 0, ci e Cardano. Layer 0. De-abia s-a listat, adică ce gigant? Mamă, gigantul care se trezește. Păi, ca să fie gigant, trebuie să doarmă întâi, știi ce zic? Momentan nu doarme, adică. Da, numai maxime în scădere aici. Minimele în urcare un pic, dar greu grafic. Foarte greu grafic. Dacă mai puneți cumpăra așa ceva, aproape de 2.76, 2.49 în prima fază. Acesta ar fi primul buy. Ține cont din 3 buy-uri. Adică în niciun caz să cumpăr toți banii aici. Dacă cumpăr de toți banii aici, okay, am mai explicat de multe ori, dacă i-am 100% in aici, e ca o poziție de trading. Odată ce a picat sub 2.4, îi zic papa la revedere. Deoarece pe urmă se duce spre regiunile astea de aici. N-aș vrea neapărat să fiu prins cu o sumă mai mare. Dacă o sumă mai mică, da, cumpăr aici, cumpăr suficient de mult ca să fac un DCA bun. Acum n-arată prea fitness. Dacă te uiți la stocastic, foarte mult a consumat aici pe mutarea asta în sus. MACD-ul cât de cât decent, RSI-ul cât de cât în lateral. Da, probabil termen scurt, nivelul de 3.65 aici. Un pic bearish după mutarea asta. Ai vrea totuși să nu pice sub 3.45. Pe mine m-ar interesa regiunea asta pentru el. Dacă ți asumi risc pe așa ceva, pe un gigant care doarme, okay, nu, momentan nu poți să zici că e gigant, trebuie să ai și un exit. Care e? Dacă pică sub 2.43, ce faci? Te duci cu el la culcare? Te culci cu el până când se mai trezește? Păi și dacă se trezește și se trezește de aici, să zicem, cum au făcut și celelalte, gen DIM. Dacă se trezește de aici. Dacă se trezește de aici, știi? Adică, ce ai făcut până aici? Asta zic, uite, la DIM, același lucru. Un gigant în viață, Dimension, era odată. Când era aici, și hai să dăm un reply bars.
Îți pare cunoscut? Aproape, asta e un pic mai bearish deoarece avea un triunghi descendent, ăla e triunghi simetric. Ok, da, dragonul de dimension care doarme și apoi dragonul dimension care a dormit. Dacă tu n-ai avut mai multe zone de DCA sau un exit aici în care am explicat de atâtea ori acest risc pe aceste monede, s-ar fi întâmplat exact dragonul, adică ți-ar fi dat dragonul care doarme. Da, Egol poate să fie un dragon care doarme. Și aici ai fi cumpărat aici și te-ai fi uitat la el. Cu a picat regional de 2.5 și n-a fost suficient. A atins și targetul de 1.7. A atins și targetul de 1. De-abia apoi a făcut bounce. Și acum îți face ceva cât de cât. Am mai testat toată 0.93. Ok, dublu subsol. Da, că era oricum marcat aici. Bun. Și acum parcă ți încearcă ceva. Da, asta ai putea zice. Ok, după ce dragonul a dormit, acum pare că dragonul se poate trezi un pic. Cu un dimp aici, în regiunile superioare, ca să urcă peste 1.79 din regiunea asta. Dar ăla al tău e periculos, adică e periculos dacă nu știi să-l mânuiești un pic aici. Termen scurt, bearish, și mi-aduce aminte un pic de dimension, mai ales dacă o să mai testezi o dată 2.74 și bounce din nou, mai mic în regiunea asta. Buf. Asta, sincer să zic, dacă ar fi să mă gândesc să intru în el, ar fi la fel ca dimension. $1. Adică $1. Mi s-ar părea relevant. Acum ăsta nu are și el layer 0. Nu e listat pe Binance? ZRO. Ia. ZROUSD. Ba da. Ok, am înțeles. Să trăiți, domn comandant. Am înțeles. Bun, ok. Acum are mai mult sens. Da. Vezi, fără să și văd graficul, știam că ăsta 1, la 1 este zona aia frumoasă pentru el. Acum, dacă tu vrei ceva risc mai mare, îți asumi și un 2.54 sau îți asumi un 2.98, dar ăsta e un risc un pic mai mare în ceea ce privește această monedă, care s-a listat, s-a dus în 7 și acum se ține 3.79, mai bine decât multe monede de rangul ei, știi ce zic? Deci dacă m-ar interesa aici să închidă toată povestea asta din nou și ați văzut că majoritatea au închis poveștile astea de deschidere pe el. Deci nu m-aș arunca neapărat. Ăsta bullish peste 4.45, până atunci încă poate să ia aceeași traiectorie. Nu m-aș arunca capul în față. Dacă mi-ar plăcea foarte, foarte mult, aș lua așa. Acum da, de o sumă mică sau o sumă mai mare un pic aici. Dacă pică regiunea asta, poate tai poziția, poate nu, poate mai fac un DCA aici ca să fie ok, okay? Cu asta. Dar cam asta pe nu mai zăbovim. New York Post says 2 people were firing at each other outside Trump Golf Club. Trump was never in danger. Ok, deci n-a fost în pericol Trump, doar niște descreierați s-au împușcat la clubul lui de golf, unde dădea și el un golf legitim. Bun, mergem mai departe și ne uităm aici ce mai avem. Analiză săptămână pe Ionet. Același Ionet în aceeași poveste cu 0O, dar un pic mai avansat. IOUSD. Hai să ne uităm la el aici, cum arată. Ne uităm și la potențial bottom, dar ăsta încă nu strigă bottom. Vezi? O reacție mult mai slabă decât restul. Maxim scădere. Aici. O încercare de bottom este. Dar având în vedere că n-a putut nici măcar peste 2 aici, e un semn. E un semn că poate n-a terminat benzina. Ok. Cum l-a jucat pe ăsta? Dacă ar pica sub 1.27 și ar încerca din nou minim aici, probabil aș tăia din poziție. Dacă aș vrea să acumulez,
Nu aș acumula în mare parte aici, adică mi se pare mult prea sus față de ce incertitudine mai are până în regiunea asta de jos, de 005. Dacă asta țara 005, incredibil. Dar adevărat, 005, listarea nu știu cât a fost în private asta, posibil să fi fost același lucru, nu știm. Nu știm neapărat, trebuie să ne uităm pe el, dar nu-mi dă încredere. Încredere îmi va da peste 2. Încredere îmi va da peste 2, că ăsta e bottom, sau măcar o formațiune. Sau să fac asta. Okay. Sau să fac asta. Că asta ar însemna că ți încearcă un bottom aici, dar până atunci nu m-aș arunca prea tare pe el. Același bounce pe care l-ai văzut și aici pe weekly, dacă ne uităm pe time frame-ul de weekly, da, tot peste 2 trebuie să urce, ca să-ți arate ceva aici. Încearcă, dar nu mi se pare suficient din zona asta pentru un bottom. Acum vreau să văd că ține 21 EMA. Vezi, frate, când a urcat peste, ți-a picat 21 EMA, la revedere. Vreau să țină 1.69, 1.7 și apoi să-l văd înapoi aici. Și atunci vorbim din nou de bottom pe el. Știu că ai 70%, ai zis, nu? Din portofoliul ăsta, parcă, sau ceva și l-ai primit. Păi dacă l-ai primit, înseamnă că n-ai dat bani pe el, nu? L-ai primit, cred că, din farmare sau din ceva. De ce nu vrei să mai diversifici? Adică ce aștepți? Să mai urce? Să mai ce? De ce nu mai dacă consider că ai prea mult în el? De ce nu diversifici în altceva? Știi? Adică din poziție și mai vinzi 20%, mai vinzi 30%. Ce aștept să mai urce, nu? Presupun. Posibil să nu. Mai urce sau posibil să stai aici încă 3 luni. În reacumulare și atunci vorbim de bottom cu target în 3 pentru asta. Termen scurt bearish, termen median rămâne de văzut, dar tot bear sunt. Adică tot bear sunt până când nu-l văd peste 2. Tot urs sunt aici pe ăsta, doar ce are dezechilibru ăsta major, Ionet. Ca și proiect, încearcă să facă chestii, dar hai să ne uităm și la volumele. N-are. Deosebire de Sui, deosebire de Celestia, deosebire de cea... N-are. N-are volume. No volume. O analiză mai detaliată pe e-gold. E-gold. Detaliată o facem. N-am mai făcut de mult, ce-i drept, o analiză detaliată pe e-gold. Bun, e-gold. Zonele de rezistență. 63, 8. 68, 8. Poate observa destul de clar, da? Asta zona de rezistență de bear. Atâta timp cât e sub zona asta, ești în bear. Ești în bear, nici n-ai scos cap. De exemplu, ETH ți-a scos cap. Ți-a făcut ceva de genul ăsta. Okay? Ăsta e ETH. ETH s-a dus aici, în regiunea asta. E-gold este aici. Okay? Ca să facem o diferență. Ăsta este ETH. S-a dus aici, apoi ETH și a făcut asta. Okay? ETH și acum se tranzacționează pe aici. Pe nivelul ăsta, dacă e să o iei așa, ca și structură. Structura bear market, atâta timp când nu urci peste nivelul ăla, dar cu potențial de bottom. Cu potențial de bottom. Aici, undeva 20 și cât e aici? Da? 22, dacă ne uităm. 22, poate un pic mai jos, rămâne de văzut. Ăsta e potențial de bottom, aici este suportul în momentul de față și aici ne facem speranțe că va rămâne suportul în ceea ce privește e-gold și nu va veni suportul ăsta la 6. 6,63 sau suportul de la 12. Mai un suport aici în 12, 11, 12. Regiunea asta. Okay? Adică te rog să nu mai vine regiunea asta în mare parte pentru e-gold. Și apoi, desigur, la alt nivel de suport mai e în 1.34. Dar astăzi doar nivelul de suport nu trebuie neapărat testate. Au mai fost multe monede care nu le-au testat, adică n-au testat regiunea asta și au pornit din nou un bull market sau s-a făcut dublu top. Cazul ar fi un Litecoin, știi? Să arate ca un Litecoin ăsta. Un dublu top aici, reluarea acestei zone, bam bam, bam bam, dublu top și întoarcere. Ăsta ar fi cazul pentru e-gold sau să se ducă doar până aici, adică până în 200. Să nu-ți mai urce în dublu top. Adică să ducă doar până aici și apoi să întoarcă în regiunea asta. Astea ar fi cazurile pentru e-gold, dar momentan ești aici. Atâta timp cât ești în zona asta, asta se numește regiune de bear, regiune de acumulare. Atât tot. Nimic altceva de la el. Până când nu reia 63-68 ești în bear, mai ai și un nivel median. Dacă punem un Fibonacci de aici, ai avea un 49. Ai avea un 49.
Da, un 49. Ai avea un 49, 40, 49, poate un 50 ca nivel intermediar. Ăsta ar fi un nivel intermediar, să zicem așa, în ceea ce privește această criptomonedă. Și mai niveluri micuțe, cum ar fi 32. 32 și 40 ar fi mai repede, a zice 38, 38, 49 și apoi nivelul superior. Astea sunt nivelurile de rezistență. Atâta timp cât e-gold stă în regiunile astea de jos și nu poate să urce măcar peste un 32, 38, aici nu putem să zicem că face un reversal. Adică nu putem să fim bullish pe așa ceva, ok? Mai rău, dacă te uiți pe 4 ore, pare că din nou vrea să-ți retesteze range-urile low de aici, ca să vezi dacă mai ai suport sau nu în regiunea asta pe termen scurt. Deci bear market, clar, plecat de când? Plecat de aici, de când a spart în 23 mai 2022, când era la 70, a picat în martie până în mai, a picat 205 până aici, s-a găsit rezistență în nivelul ăsta de 66 și dus a fost. Dus a fost până când s-a retestat din nou în decembrie 2023 cu dublu top și din nou s-a întors în zona de jos, de aici. Dar da, bearish, dar în formațiune de subsol mai devreme sau mai târziu aici pentru e-gold. A zice că maxim face dublu top, nu-l văd făcând din nou all-time high, adică per probabilități, că face asta rămâne de văzut. Văd mai repede un dublu top, poate un 420-559, dar asta e nivelul, să zicem, mai bullish al analizei. Un nivel mai intermediar al analizei ar fi între 200 și regiunea de 128. Ok, aici. Asta ar fi mai realist vorbind pentru e-gold, ceva de genul ăsta ai putea să vezi de la el și bam. Acum nivelul mai bullish ar fi să-ți continue în comutare aici, știi, în regiunea asta. A face all-time high, rămâne de văzut, depinde foarte mult ce va mișca și cum va mișca și dacă va mai mișca ceva. Pe partea de adopție, partea de tehnologie, la nivel de volum, nu stă așa rău. Asta e și versus USD, au venit niște buyer aici, au venit niște buyer aici, acum un pic mort în regiunea asta. Vreau să văd e-gold versus USDT. EGLD USDT. Vedem volumele aici. Da, același lucru, ceva volume aici, aici un pic mai puțin. Ultimul volum relevant a fost aici, în iulie, care a urcat în 38 și aici un pic, în august, unde ai zis că vine acel X-Day și n-a mai venit în ceea ce privește e-gold. Da, într-un potențial bottom, dar care poate să dureze o perioadă aici. Wall Street și tu de jos. Bear market atât timp când urci peste nivelul de 68 măcar. Bun. Mergem mai departe. Mă uităm dacă mai e ceva cu Trump, dar pare că nu. E-gold am făcut sau cum crezi că va reacționa aurul pe termen scurt, gen săptămâna viitoare, având în vedere de rară. Hai să ne uităm la aur. O întrebare foarte bună. Dacă ne uităm la gold, imediat, sau USD. O întrebare bună. Înainte de rate, pare că a urcat. Aici, ce ar însemna această tăiere? În mare parte ar fi bearish și pentru aur, ar fi bearish și pentru dolar aceste tăieri, ok? Dacă uităm aici 2578, dacă nu dă nicio senzație Jerome de recesiune, ăsta ar putea veni, nu știu, 2552, adică aș putea vedea un dump aici. În regiunea asta poate chiar să retesteze range-ul ăsta de jos pentru aur, de aici, ok? Cam asta. Trend ascendent pe aur, da, nu cred că și-a terminat mutarea aurul aici, chiar dacă va avea și sperăm să aibă o încetinire aici, dacă nu vreau să șterg tot graficul, dacă va avea o încetinire aici ăsta aurul și va veni spre regiunile astea de jos și va sta poate în lateral în continuare, la un moment dat cred că se va face în 2018, dar vreau să văd anul viitor. Până atunci reacția trebuie să fie una bearish în ceea ce privește aur. Acum că ai deschis poarta la asta, ne uităm și la DXY, aici 101, care aceeași reacție putea să o vezi și la DXY. În caz că Jerome Powell taie 25 sau 50, nu știu dacă mi se pare relevant, înainte, ca de fiecare dată înainte de FOMC, poți să vezi o urcare în DXY, la fel cum ai văzut o cădere în piețele tradiționale și în Bitcoin în același timp. Dar odată ce vedem tăierea, destul de bearish ar trebui să fie și pentru DXY aici, mai ales dacă o să câștige și Trump.
Probabil ăsta DXY se va tranzacționa sub 100. Și teoria zice așa. Nu vedem all-time high de la Bitcoin până când DXY nu pică sub 100. Și aș putea să fiu de acord. Ai vrea să vezi DXY sub 100, doar ce ar da încredere, să zicem așa, investitorilor să iasă din dolar. Doar ce pierde putere de cumpărare să investească în Bitcoin sau în alte instrumente financiare. Okay? Și s-ar putea duce până 95 și tot nivelul ăsta de aici să fie un mega bull market pentru piețe. Întrebarea e, vine un bounce înainte? Pare că da, pare că înainte posibil să vedem un bounce, dar totuși arată destul de bearish aici acest DXY. DXY care este desigur un index pe dolar, adică îți arată puterea dolarului în parități cu alte monede, cum ar fi euro. Aici unde îl găsim imediat, ne uităm, da, USD euro de exemplu, pe care îl vedem aici la 0,9 sau euro USD, depinde cum vrei să te uiți, care e undeva la 1,07, uite cum arată euro USD, wow, arată topii AF euro USD aici, ok, și asta intră în teoria că probabil vom vedea un pump de la dolar la începutul săptămânii, cel puțin asta ți arată. Asta ți arată cu aceste maxime în cădere aici, probabil un 1.09 aici săptămâna viitoare și un DXY în urcare înainte de FOMC, posibil un 101, poate chiar 102. Eu n-aș fi șocat, ăla era targetul din prima urcare aici pentru DXY. Dar uitându-te la euro USD care arată execrabil aici, adică cam la asta te gândești că dolarul va performa mai bine, cel puțin la început de săptămână. Cum vedem Swiss francul versus dolar, dar versus euro, neutru bullish versus dolar, pare un pic topic, dar din nou trecem cu gândul că da, DXY va pompa săptămâna viitoare. Pump de la DXY săptămâna viitoare aici. Eu zic să încep să dansez că crește piața. Ai răbdare. O să fie volatilitate până miercuri. Ai răbdare inclusiv miercuri o să fie volatilitate pentru că este incertitudine în ceea ce privește cât taie Jerome Powell. Okay? Deci nu cred că o să fie o săptămână lină. Deloc. Da, am văzut că gunshots fired, Nicky, da. Am văzut, am explicat, era doar în vecinătatea lui, nu direct adresat lui. Bun, am făcut și DXY aici, ne-am legat un pic de întrebarea pe care a pus-o cineva foarte bună în legătură cu aurul, întrebare foarte bună. Așa ar trebui să vedem un dump la FOMC. Bun. Raw Official 599, hai și copără, dar nu mi-ai dat niciun mesaj, cred că e ceva de Celestia, că mi-am amintesc eu bine, memoria pare că s-a înregistrat ceva acolo, hai și cu o părere despre Palterum, hai să facem Celestia, Tia, hai să facem Tia, ne-am uitat și mai devreme la ea, dar mai uităm o dată. Nu s-a schimbat mare lucru în materie de analiză, în continuare în materie de volum. Asta aș vrea să văd pentru a ne apropia de bottom. Întrebarea e, mai testează zona 3. Încă sunt șanse, n-aș băga mâna în foc, n-am așteptat zona 3, asta ca să se înțeleagă. Am tot acumulat și mi-am scăzut prețul mediu, probabil spre nivelul ăsta de aici, nu mai țin minte exact, îl vedeți pe patron, prețul mediu pentru Celestia. Volum inclusiv aici, pe această urcare, ceea ce este bine, volum în bottom-ul ăsta, volum mai slăbuț aici, dar aici din nou ceva volum, din nou volum în bottom-ul ăsta de aici. Există cineva care acumulează, okay? Există cineva care acumulează aici Celestia, ceea ce e destul de bine. 1709 voturi aici pentru tăiere. Hai să vedem rezultatul. Dacă ne uităm un pic la rezultat, avem 25 de puncte de bază, 75% din 1711 voturi și 50 de puncte, 25%. Vedem, interesant, vezi, n-ai și 50-50. Și eu mă aștept tot la 25 de puncte de bază. Și eu mă aștept tot de la asta, orice Jerome Powell nu pare atât de aventuros să zic asta. Ce mă aștept 25 de puncte de bază cu ideea că ar mai tăia până la final de an de câteva ori, gen de 2 ori până la final de an. Asta aș putea să văd, sau strecurat un 0,5 în previziunile economice. Aș putea să văd asta. Dar un 0,5 acum nu știu dacă ar avea atât de mare sens și nu-l văd atât de aventuros. Adică, cum știm noi pe Jerome Powell, nu cred că ar fi atât de aventuros să taie 0,5 ca să vadă ce se întâmplă. Nu. Inflația n-a picat încă la 2, adică
n-ar avea de ce să dea 0,5. PPI-ul, da, a urcat un pic, am văzut piața muncii un pic în lateral, piețele la all-time high, adică n-ar avea de ce să dea zona aia de 50, dar vedem, eu încă merg pe 25 de puncte de bază și asta înseamnă că reacția pieței n-ar putea fi una extraordinar de bună la tăiere. Dar vedem mai un pic până atunci. Revenim la TIA, asta vreau să văd, îmi place cât de cât, dar, mereu există un dar acum există un dar mai mare. Vreau să văd 6-2. Vreau să văd 6-2 de la TIA. Avem timeframe-urile mici. Mai are șanse să crească săptămâna viitoare. Un pic la rezistență aici. Vezi 55 mil linia verde. Aici odată. Și hai să exemplificăm. Aici odată, rejectare. Aici odată, rejectare. Aici odată, rejectare. Acum, din nou, îți testează regiunea respectivă. Va urca oare peste linia verde? A urcat un pic aici, rejectare. Va urca oare peste linia verde Celestia? Vedem în episodul viitor. Știți cum era în trecut? Erau niște desene de alea. Va, nu știu ce face, va, nu știu ce. Și vedem în episodul viitor. Nu, arată bine, dar să ne uităm un pic pe oscilatori. RSI-ul mai are de partea taurilor pentru continuare spre 5-6 săptămâna viitoare. Stocasticul un pic sus, trece cu gândul la corecție pe termen scurt. Iar dacă ne uităm la MACD-ul, bun. Aici, în sfârșit, aproape de ceva verde, că și făceam glume la început că n-a fost niciodată histograma pe verde. Aproape. Dacă observi de aici, plecând din iulie, sălării tot au scăzut. Se poate observa asta pe histogram. Pare că cross-ul e din ce în ce mai aproape. Da, nu pot fi bearish. Posibil că asta să fost chiar bottom aici pentru TIA. Rămâne de văzut, aici un 60% pentru bottom de față, 40% pentru încă retest în regiunile astea de jos. Or să crească șansele pentru tauri, dacă urcăm peste 6.2, mult mai sus, adică 70% pentru bottom. Odată ce urcăm peste 6.2, probabil tranziția va fi destul de rapidă, 7.4, 7.9 și cel mai probabil 12. Pentru Celestia. Îl văd aici. În octombrie, pe 30 înainte de a veni acea deblocare, văd Celestia aici, spre range-ul ăsta. Întrebarea e dacă aici va veni dumpul, cel mai probabil vom vedea o corecție dacă va fi în regiunea asta. Dacă va fi aici din nou, șanse și mai mari să vedem o corecție dacă va fi în range-ul ăsta. Dacă va fi aici în continuare, nu zic că vom avea mari șanse de a vedea o corecție, pentru că aici se vor găsi cumpărători OTC în regiunea asta. Posibil să se fi găsit deja, dar rămâne de văzut. Bun, deci asta pe Celestia. Îmi place. Mantriu, să-l vedem un pic. Și el dă o mică speranță aici taurilor, dar micuță cel puțin momentan. Vrem să vedem același nivel undeva 6.4, 6.2. Cam atât pentru TIA. Am analizat-o din toate perspectivele. Hai și cu o părere despre PAL. PAL-USD. Ne uităm. PAL AI. Și ne uităm pe weekly. Hai să vedem ce a atins, ce n-a atins, ce a făcut, ce n-a făcut. Bun, eram aici, aveam un target în regiunea de 12. A testat 12, 9, 13. Aproape, aveam un target în 10, nu l-a testat. PAL AI. E timpul pierdut? N-a zice că este timpul pierdut, dar hai să analizăm din nou. La EMA-uri, desigur aș vrea să-l văd peste 20 de cenți. Le închide momentan. Vedem ce a testat, ce n-a testat aici. Imediat ne uităm. Și care sunt regiunile relevante. Zice că asta e o regiune relevantă, 21.5, mi se pare destul de relevant pentru asta. Dacă ne la RSI, un pic indecizie aici, pe 2 zile, vreau să văd pe daily. Daily un pic bine. Daily pare că ar vrea în 21 de cenți. Weekly. Weekly-ul ok, atâta timp dacă menține 12-10, ăsta poate să fie bottom aici pentru PAL. Nu m-ar șoca să fie ăsta bottom-ul dacă îmi ține regiunea asta și apoi îmi reia un 21, un 25, regiunea asta superioară de aici. Pare că încearcă un mic bottom aici și RSI-ul îți dă aceeași tentativă, arată un pic ca Bitcoin RSI-ul de la PAL. AI, iar stocastic e în zona de low. Da, posibil să cerce un bottom, dar nu cred că va fi chiar atât de straight up, știi, de aici. Cred că e posibil să mai ai încercări în regiunea asta înainte de orice. Dacă pică sub 9.2, papa, la revedere. Probabil se va întoarce în regiunile de jos de 2-3.
cenți, regiunea asta de aici. Ăsta e nivelul tău de risc, ok? Ăsta e sub week-ul ăsta de aici, nivelul tău de risc, a zice undeva 9-2. Atâta timp cât e nivelul ăsta, poți să încerci să zicem ceva aici, în legătură cu acest pal pentru acumulare. Aș vrea să-l văd în lateral aici o perioadă, ce-i drept. Hai să vedem din top cât a picat. A picat 85%. TIA cât a picat? A picat cred că mai mult de 85%. Când uităm la TIA, cât a picat? Ia să ne uităm. 82%. Normal pentru o corecție pe cripto. Nimic fenomenal. Bun, azi dacă mai avem altceva aici, dacă nu facem și un fetch, nu? Zic că trebuie făcut. Gata, 25 de lei. Bun, perfect. Sebi am făcut. Layer 0. Salutare, ai spus live-ul trecut dacă vezi sau la prețul care este acum că vezi o recesiune. Am zis că între 2600 și 2800, dar zice 2800 este nivelul. Daniel Ciobotariu, poate m-am exprimat eu greșit. Okay. Am zis că poate m-am exprimat greșit. Clar că este o problemă în momentul în care aurul urcă, numai că vrem să vedem reacția din FOMC. Dacă se liniștește în FOMC și nu urcă spre 2700-2800, e încă ok. În 2800 ar putea fi probleme. Având în vedere și asta am analizat la început. Am analizat faptul că 2006-2008 similar pentru aur cum e acum. Având în vedere apropierea alegerilor, Jerome o să ia o decizie favorabilă creșterii pieței, oricare ar fi acesta, much love from my heart, zice Cristian Vizireanu. Da, poate nu știu neapărat. Jerome a zis că nu prea e atât de interesat cu ce se întâmplă pe alegeri, cu toate că îți dai seama că e și el acolo, are și el presiunile lui din diferite zone. El ia cele mai bune decizii pentru a ține și piețele bine, pentru a ține și economia bine, adică nu cred că îl interesează neapărat. Dacă eram acum într-un crash, nu venea Jerome Powell să zică că nu tai dobânzile sau nu tai 0,5 sau nu tai 0,75 pentru că vine alegere. În niciun caz, pe el interesează în mare parte economia, nu? Asta îl interesează. Și așa e. Alegerea se cu 2. Deci vrește Jerome. Smoke Black, ce forță, Daniel Niță, Smoke Black, much love. Bun, Heart, vrei să facem Heart sau? Ne uităm și pe Heart. Heart. Își găsește Heart-ul un bottom sau nu? Vedeți în episodul viitor. Bun, Heart 008. Un bounce a fost măcar, ce-i drept. De aici, bounce-ul a venit în 008. Nu putem vorbi de bottom până când nu rea măcar 009451 pe daily și apoi 0013. Regiunea asta 0013, 0014. Atât. Okay? Rea range-ul ăsta și îl punem cu verde. Vorbim de bottom și vorbim de 2 cenți plus. Ceea ce privește Heart. Aici. Bun. Nivelul ăsta. Nivelul ăsta relevant. Weak aici. Suport aici. Rejectare aici. Suport aici. Iarăși rejectare. Urcare peste și acum rezistență. Okay? Deci ăsta e nivelul. 0013. 0014. Urcă peste nivelul ăsta. Bun. Momentan pare o corecție la fel ca Bitcoin pentru săptămâna viitoare. Bun, ZK. Facem ZK imediat. Aveți puțină răbdare. Imediat. Cristi Pop zice, zonă dacă nu are ENA. Bun, facem Cristi. Ești mai mult de 16 luni aici pe canal. Incredibil, dar adevărat. Bun, ENA. ENA. E aproape de bottom ENA. Hai să vorbim despre aceste monede care ar putea ajunge spre un bottom. Una dintre ele, clar, este ENA. Ne arată ceva că ar vrea? Nu, încă arată bearish. Următorul buy pe ENA va fi 10-12. Aici. Okay. Încă o dată, mai luăm o dată și trasăm aici. Bun, asta ar fi următorul nivel. A zice că șansele sunt mai mari de bottom aici pentru ENA decât aici. Adică uite cum arată. Hai să ne uităm din top cât a picat. A picat 86%, aici ar fi minus 92. Relevant. Dacă aș mai putea acumula și regiunea asta ar fi bine, cred că un 26 de cenți în prețul mediu. Dacă aș mai lua și un 10, mi-aș pica prețul mediu spre 20 de cenți, ceea ce ar fi destul de relevant aici, pentru că asta măcar să-ți performeze în 51 la un moment dat în timp. Ceea ce e destul de ok și pentru mine e ok, dar momentan nu ți arată bottom. Dacă ăsta e bottom, va ține nivelul desigur de 20 de cenți. Și apoi va testa 29 și atunci ne putem gândi la un bottom. Dar până atunci probabilitatea e încă să testeze regiunea asta. Pentru a încerca un bottom în zona reliefată. Okay? Aici, vezi weekly-uți 2 zone de incertitudine.
care după un trend descendent de genul ăsta poți să spui întrebări. Adică asta vreau să zic, poți să spui întrebări. Cum ți-ai pus și aici, bam. Aici spunea incertitudine, ziceai ok, după ce a picat atât, niște zone de incertitudine aici sunt bune la finalul unui trend. Doar ce nu mai certitudinea că mergem în jos, aici chiar ți-ai avut o reacție foarte bună din 22 de cenți în 28, dar apoi a venit candela asta și a șters tot cu buretele. La fel și aici, mamă, 2 săptămâni de incertitudine după nivel de corecție masivă, ai zice ok, e bine când îl vezi la finalul unui trend descendent. Numai că, trebuie să vedem o reacție, trebuie să vedem o candelă măcar în 28 de cenți aici. Măcar în 28 de weekly ca să putem vorbi. Volumul nu este acolo deloc, cel puțin versus USD, destul de slab, care te duce cu gândul că ai putea să vezi mai jos. Bun, mai departe. Mai e ceva? Nu. Hai să mergem la fetch și apoi mergem pe chat. Pregătiți întrebările pe chat, că imediat mă uit, 2 ore și 26 de minute, mai stăm 10-15 minute. Cam pe acolo, a zice. A mers bine live-ul ăsta. La obiect. Fetch. 1.37, surpriză plăcută, dar și un pic neplăcută că n-a putut să urce peste 1.48-1.54. Se poate observa care e nivelul, adică destul de simplu aici pentru fetch. Nu pot să fiu macro taur până când nu văd nivelul de 1.48, 1.5, 1.54 luat aici ca suport sau spart. Adică urcare. Dacă urcă în 1.7, foarte, foarte bine. Dar până atunci, o candelă bună de weekly care îți cresc probabilitățile de subsol. Ce-i drept? Vedeți cum a fost aici, regiunea asta? Îți cresc probabilitățile de subsol. Vreau să văd și unde stăm pe EMA. Pe EMA la fel. Crește probabilitatea de subsol în regiunea asta de aici. Închidere decentă, dar săptămâna viitoare îl vreau peste 1.58. Și atunci gata. 1.52, nici măcar 1.58. Și atunci gata. Dar pare că pe termen scurt și ăsta vrea corecție înapoi în regiunea asta de jos. Are undeva la 1.23. Ok? Și vedem după, dar ăsta pe fetch nu e rău. Fetch cred că cu timpul se va tranziționa mult mai sus. Mult mai sus aici. Dacă ne uităm, așa arată la macro fetch. Așa arată macro fetch. Deci, bine. Bine în continuare. Bine în continuare aici. Următorul all-time high probabil în $5 va fi. ETH-BTC am făcut mai devreme, te uiți. Zeta. ETH-BTC, șanse să vedem o capitulare în continuare pentru ETH-BTC. Zeta Chain, Zeta, o reacție bună pentru Zeta pe weekly, o reacție chiar bună cu volum, îmi place, spre deosebire de celălalt pe care l-am analizat, ăsta minim un urcare bun. Săptămâna viitoare ai putea să te aștepți la nivelul de 0.65 aici pentru Zeta. Dacă îi batem, probabil se va desfășura ceva de genul ăsta și apoi cu un target în 1.7 în ceea ce privește Zeta. Dar binișor. Spre deosebire de altele, binișor, minus 87% deja aici pentru Zeta Chain. Bine, a zice sub 50 de cenți, posibil zona decentă de DCA pentru Zeta. Dacă ai făcut deja asta de aici, ți-ai făcut un preț mediu în 0.70, 0 și ceva, binișor, deoarece cred că asta se va tranziționa cu timpul înapoi în regiunile superioare. Nu e rău. Deso mai am vândut 50% la 28, cum am și anunțat în Deso, și restul mai țin, dar o să vreau să scap de el, că îți dai seama, și-a făcut povestea aici Deso. Dacă mi se întoarce 14, 18, 23, l-am executat. Okay. Dar selul ăsta a fost bun de aici. Selul ăsta a fost bun de aici pentru Deso. Momentan, apare din nou o mică formațiune de bottom și probabil un repump în regiunea asta de 13.94 la un moment dat pentru Deso. Bun, ce mai era? ZK Sync. Trebuie să ne uităm la el și mai e încă unul. ZK Sync 0.11 aici pentru ZK. Ne uităm rapid. Avem, 0.11.2. A zice că nici ăsta nu e pregătit încă. Și te poți uita la trend. Nu e pregătit. Pare că încă o dată ar mai vrea 0.094 sau sub. Sau sub Gabrielion. Imediat ne uităm. STR, Coin și ZCX. Ne uităm imediat. Bun. Ar fi nivelul de 0.094. Dacă ne uităm pe un weekly. Rapid. Bun. Weekly-ul, încă binișor. Încă potențial de bottom aici. Mai ales sub 10 cenți în ceea ce privește ZK. Dar probabil o să ia ceva timp. Nu o să fie easy. Dar pare că e formațiunea de bottom. Și mai e STRK.
STRK, ne uităm imediat pe Starknet. Imediat. Tot pe Binance. Da, Z arată bine. Un pixel, da, pixel era informațiunea de bottom. Starknet nu este acolo, dar mare atenție la el, aș zice, în momentul în care Starknet ajunge spre 20 de cenți. E posibil, asta poate să fie Rising Wedge din nou, cu toate că înseamnă mai mult ca triunghi ascendent aici, ca orice, dar din nou, poate să fie din nou un wedge și apoi targetul la 20 de cenți, care ar putea fi relevant, mai ales că vezi, există ceva buyer pe Stark. Există ceva buyer pe Stark. Deci asta ar fi zona de un bottom. Și ce ați mai zis pe chat, mai era ceva. Ce mai era? Zeta Aevo. Nu Aevo. Ce am zis că facem după Aevo? Chat, ce am zis că facem după Aevo? După asta, după să trecă. Ok, ai Aevo prima dată. Hai cu Aevo, doar ce și ăsta ar putea fi într-o zonă cât de cât. Bun, Aevo. Da, ar putea fi în regiunea aia. Da, Starknet are niște volum acolo. Bun, Aevo aici. Da, Aevo ar putea fi spre regiunea de bottom, dar am vrea să o vedem. Am vrea să o vedem aici, nivelul de 30. Adică că da, nivelul ăsta ar putea fi destul de relevant. Layer 0 am făcut mai devreme, Andrei, adică am făcut Pixel, exact, Barba Marius, Pixel. Da, facem imediat Pixel după Aevo. Aevo ar putea veni spre un bottom aici, să-ți creeze un bottom. Ce vrei să vezi e asta de la Aevo în următoarea perioadă. Sau asta, orice de genul ăsta, adică orice de lateral. Orice de lateral îți miroase a bottom aici după un rounding bottom destul de frumos. Pixel. Pixel și ăsta e de pus pe radar pentru un bottom. Pixel. Destul de clar de ce aici, cu toate că n-aș vrea mâna în foc aici bottom, ci mai repede m-aș uita între 10 și 4 cenți în ceea ce privește Pixel. Cred că asta e o zonă bună de DCA, cel puțin din punctul meu de vedere fără sfat financiar. Asta mi se pare o zonă bună de DCA în ceea ce privește Pixel, după ce a picat în cap de la 0.87. Ți-a cam făcut, a vândut toți cei care au luat airdrop-uri au vândut, deci ți-au cam făcut toată zona asta de bull market destul de rapid aici, deci aș vedea zona asta o zonă relevantă între 10 și 4. Okay? Dar da, de uitat la un pixel acolo, de uitat neapărat la un pixel. Zicea cineva XAI. XAI nu mi se pare încă în zona respectivă. Asta era scenariul în care puteai să te gândești la ceva relevant atât ce urca peste 0.47. N-a făcut asta, 0.18. A zice că da, poți să-l pui pe radar, dar e mai rapid despre nivelurile astea la fel, sub 10 cenți. Sub 10 cenți pare că e acolo pentru XAI și aici nivelurile astea ar putea fi relevante pentru el, de ceva. Știți foarte bine ce hype out aici să ai din nivelurile astea. Okay? Și știu că poate mulți dintre voi v-ați grăbit și ați luat nivelurile astea de jos și încercați să vă dați prețul mediu mai jos. Ar fi nivelul ăsta, a zice. Asta ar fi DCA zone. Asta ar fi DCA zone aici. Între zona de 10 și zona de 2. Bounce beat, dar hai întâi să facem aici MSTR. MSTR. Ok, hai să ne uităm aici la MicroStrategy. MicroStrategy merge cu prețul Bitcoin, dacă n-ați observat. E același lucru din martie, de când Bitcoin a pus topul. A făcut și ăsta breakout odată cu Bitcoin în martie și acum face același lucru aici ca Bitcoin de 6 luni de zile. Adică absolut nimic. Dacă mergem pe weekly un pic, putem să vedem că ești la all-time high, nu? Ia. Nu. All-time high a fost în 2000 la 326. Aici a luat Sailor. Ok, și aici și-a făcut remontada cu Bitcoin, desigur. Din 2020, de când a început Bitcoin să crească, a crescut și MicroStrategy, bear market 2022, bull market 2024.
Merge cu Bitcoin. Deci, na, dacă ai MicroStrategy e ca și cum ai Bitcoin, din punctul meu de vedere. Adică ai expunere la Bitcoin. E un fel de ETF spot, dacă e să o iei așa. Dar arată ca Bitcoin, adică bine pe weekly, deoarece Bitcoin arăta bine, dar un pic la rezistență aici. Vedem, posibil un pullback. Aici săptămâna viitoare. Dacă tu consideri că Bitcoin merge la 100.000 și ăsta probabil va merge la 352, 392 și va atinge din nou zona de all-time high. A zice o dată ce MicroStrategy face all-time high, va fi un sell signal, ok? Cel puțin așa o văd eu în ceea ce privește Bitcoin. Odată ce ăsta și aici am preconizat, dacă observi, între 323 și 400, fără să văd acest top de aici din 2000. Odată ce ăsta îți ajunge din nou spre topul din 2000, posibil să ai topul și pentru BTC aici, dar și pentru MicroStrategy. Bine, la macro bine, atâta timp cât ține 103, bine. Ne-am uitat pe 100 puncte mai devreme. Mihai, te uiți la reluare. Bun, ce mai era aici? De analizat? Ce-am ratat? Coin USD. Doar 2, Gabriel. Mai facem și pentru ceilalți de pe chat. Coin, același lucru. Dacă ai coin, cam similar cu Bitcoin cât de cât. Adică vrei să ai expunere, dar na, poate nu e atât de mare cât e cu MicroStrategy. Asemănarea, deoarece ăsta totuși e o companie. Aici dacă Bitcoin merge în jos, nu înseamnă neapărat că scad volumele. Dar de obicei așa se întâmplă. Asta arată mai bearish decât Bitcoin, dacă te uiți aici. Dacă te uiți aici, te așteptai ca coin să fie undeva în 192, ceea ce n-a făcut. Întrebarea este de ce. Știu că a avut ceva probleme tehnice sau alte chestii. Bearish pe ciudat, nu? De obicei sunt în tandem la analiză cu amândouă, dar în ceea ce privește această analiză, pare că ăsta are de închis 115. Pe macro n-ai de ce să-ți faci griji. Pe macro probabil face all-time high peste all-time high la un moment dat. Când va sparge nivelurile astea, se va duce rachetă planetară coin de aici. Mai e și chestia că poate zici, mamă, Bitcoin nu mai performează. Da, coin, dacă celelalte criptomonede performează, coin performează mai departe. Corect. E și asta o chestie, dar asta și mențin ceva coin în portofoliul de acțiuni. Probabil știi, Gabriel, dacă ești pe Patreon. Dar am mai și zis și aici. ACH, am prețul mediu 0025, crezi că poate să mai revină tot, fac DCA cu sume mici. Bun, hai să vedem. ACH, Alchemy Pay, ai zis că ai prețul 0025, adică aici, nu? Aici, în regiunea asta. Da, adică nu ești departe, nu ești să zici că ești la minus 90% de zona aia. Ar putea să vină acolo, dar momentan nu prea. Momentan mai repede ar vrea aici. Ar vrea nivelurile astea încă o dată. De, nu știu, 0.15, 0.14. Cel mai probabil pentru ACH. În perioada viitoare. Dar să ne uităm un pic la macro, să vedem ce speranțe ai, dacă ai. Nu e așa rău la macro, s-a pus mai minime în urcare, vrei să nu-ți piardă nivelul de 0.015, 9 la weekly, 0.015 e destul de relevant. Termen scurt bearish, termen median ar putea să se întoarcă în nivelurile astea între 2.5 și 4.4 la un moment dat în timp. La un moment dat nu-ți face speranțe, deoarece pare că vrea lua un dip săptămâna viitoare. Bun, mai departe. Facem și FTM imediat. Am văzut pe chat aici. Salutare comunitate, salutare Costi. Daniel, cum stăm cu paritățile versus BTC? AVE e bun sau care sunt bune? Gen, când urcă BTC să-l schimbăm. Mersi. Hai să ne uităm la paritățile simple versus BTC. Le aveam aici puse. Hai să ne uităm cum performează Avaxus Slab. Îmi pare că se va întoarce în bottom. Dacă ne uităm pe weekly, același lucru, nu se regăsește, nu arată prea bine, poate doar când pică sub 0.0305. Gala, Price Discovery versus Bitcoin, nu arată bine, mai ales când e sub 0.046. ADA, ne spune ceva despre altcoin season? Da. ADA Cardano, doamnelor și domnișoarelor. Aici, ADA Cardano, volum, aici nimic în legătură cu Bitcoin, dar poți să observi aici 2017,
Ai avut altcoin season 2019, 2020, 2021 altcoin season. Toate au dus cu Ada Cardano, care în prima fază a testat 0049. Asta e foarte aproape. Asta e foarte aproape și probabil o reacție va veni. Hai să ne uităm un pic și la RSI. RSI e încă în zona de jos, probabil încă o mică incursiune în zona respectivă. Stocasticul s-a avut un mic cross, iar în MACD s-a avut un mic cross, iar stocasticul înapoi în zona de jos. Da, destul de aproape asta. Destul de aproape. ARBTC. Bearish. Bearish. Din nou ți-a făcut top aici. Asta am și vândut ceva Arweave, dar nu se dă un Bitcoin. Bearish, probabil 00237. Din nou înapoi în nivelurile astea de jos pentru Arweave. LTC-ul. Price discovery de o lungă, mega lungă perioadă, încă din 2013. Solana versus Bitcoin, că am ajuns și aici pentru cei care au stat, cei 1045 de OGs. Solana versus Bitcoin e cam over. Uite, așa arată. E cam over. Mai ales dacă pierde 0019, se va întoarce aici, în 001053. După cum arată Solana versus Bitcoin, mamă, te gândești că Bitcoin chiar se duce în 59.60. După cum arată graficul ăsta. Are încă n-ai spart nivelul ăla. Mai vreau să văd ETH Sol. Sol ETH. Când și ăsta o să înceapă să arată rău, atunci o să fie problemă pentru Solana. Momentan încă ține. Momentan încă ține aici. Din faptul că se vinde foarte mult spot ETF pentru ETH. Probabil de asta. Continuăm. PPBTC, bearish și el undeva în 0073 aici. Gold BTC, bearish. Gold BTC-ul, dacă la preț poate nu pică sub nivelul ăla, la Gold BTC pare că se pregătește de a pica sub nivelul respectiv. Vedem un 00414. Aici, dacă ne uităm pe weekly, da, cam același lucru. Posibil să iasă, să intre în zona asta. Ai avut un mic bounce, da, dar nu suficient, adică n-a mers nici măcar până în 0.85. 8 BTC. Și ăsta ți-a făcut bounce din prima zonă, dar acum pare că vrea să întoarcă un pic în nivelurile astea de jos, dar să țină mai bine. Ăsta poate ar fi relevant, o BTC, în nivelul de 0023 până în 0014. XRP BTC, ne uităm pentru altcoin season, a făcut deja bounce de aici, arată mai bine ca multe XRP BTC. ETH ne-am uitat, Send în Price Discovery la modul negativ, Link BTC poate să ar fi interesant de văzut. S-a făcut bounce în regiunea asta, pare că vrea să întoarcă și ăsta încă o dată spre nivelul respectiv. Atom BTC în Price Discovery la modul negativ, la un moment dat probabil vei vedea un bounce spre nivelul superior, dar poate nu acum. Algo, Reg Baby, ARBTC. RBBTC, Price Discovery la modul negativ în ceea ce privește Bitcoin. Odată ce a pierdut nivelul ăsta, papa, la revedere, nivelul de 00140. Doge s-a ținut cât de cât versus Bitcoin de-a lungul timpului, se poate observa, dar nici ăsta nu cred că scapă de un 0098. Injective ar mai fi inter. Uite, Injective un pic mai bine aici versus Bitcoin, nivelul de 0038 ar putea fi relevant. Ăsta e mai aproape de un bottom versus Bitcoin. Mask aici, de pe nivelul ăsta nu prea mai are relevanță. Aptos, din nou nu foarte bine. Mai ai până nivelul ăsta de aici, deci mai are. IMX-ul mai are. Uitându-mă la altcoin-uri, la multe parități pe care le vedem aici, putem să continuăm BNB-ul. BNB-ul care arată bine în continuare, posibil să continue urcarea pentru BNB. DOT, ok. DOT, posibil să găsească un bounce pe timeframe-urile mici, înapoi spre nivelul de 00787. Theta care stă bine, o surpriză plăcută aici. Theta chiar bine. Theta chiar bine. Fake out sub nivelul ăsta e posibil să-ți continue. Theta BTC chiar bine aici. Chiar bine. Probabil înapoi în 00025. AAV bine. Versus BTC chiar îți urcase nivelul de 002. Bine, dar vrei neapărat să urce peste nivelul ăsta de aici, undeva la 0028, ca să poți să observi din nou urcarea e bună, dar bine. Bine, KSPR-ul, după ce a picat atât, nu putem să zicem că este bine, dar pare că vrea urcare, iar SUI bine, SUI chiar bine, dacă e ceva care arată bine este SUI versus BTC, nivelul de 00352, cel mai probabil aici, pentru SUI BTC, bine.
Dar în mare parte multe alturi nu arată excepțional aici, care îți arată că dominanța probabil va merge mai sus săptămâna viitoare. Mai sus gen spre 58 plus la sută. Bun, am mai ratat ceva? Am mai ratat, n-am mai ratat. Suibe, de ce ne-am uitat? De BNB nu ai zis nimic. BNB e bine în continuare, e în aceeași formațiune ca Bitcoin, BNB-ul. În aceeași formațiune, plus că vine un nou proiect sau două, uitați-vă, pe Binance. Vine ăla cu hamsterul pe care îl jucați voi de pe chat, poate de ceva. 557, Hamster Combat. 557 aici. Bine, BNB-ul bine în continuare, aceeași tracțiune ca Bitcoin. Când va da drumul la motoare, probabil 1000 plus. Eu mă uit în reluare, nu am intrat dar am intrat pentru un mulțumesc Alexandra, much love, mersi, apreciez Alexandra. Manta, zice cineva aici, Manta. Ne uităm imediat la Manta. Manta 0.69, reacție decentă din bottom, dar na. Adică până când nu văd peste 0.73, pare că se va întoarce din nou în regiunea asta de aici. Nu pot să numesc bottom așa ceva. Ok. N-aș putea să numesc bottom așa ceva. Am mai luat o poziție în portofoliu de risc pentru că aveam prețul prea mare. Dar dacă nu era prețul atât de mare, nu aș fi avut poziția respectivă. Ok, luată, ci m-aș fi orientat mai jos în ceea ce privește Manta. Manta, dacă asta să fie bottom, trebuie să urce peste 0.84, măcar. Bounce Beat arăta bine ultima oară când m-am uitat pe Patreon la el. Apropo, mâine facem Mega Market Update, undeva la peste 100 de analize live, cred că undeva după ora 4. Deci dacă vă interesează, intrați pe linkul de mai jos de Patreon. Mâine probabil undeva la ora 4, tot așa live. Analize la cerere. Da, Bounce Beat-ul, uite, asta vrei să vezi. Ce vezi aici de la Bounce Beat, vrei să vezi de la mai multe. Dar nici Bounce Beat încă n-a urcat peste 0.34. Dar mai bine, adică mai bine decât poziționat aici. Ce nu vrei să vezi de la Bounce Beat? Sub 23 de cenți. Linia galbenă, sub linia galbenă s-a dus. S-a adus, ne-a plăcut, papa, la revedere, dar mult mai bine decât multe aici Bounce Beat-ul, mai ales dacă ar închide peste un 0.34, 0.35. Poziționat decent cu o mică corecție și apoi dacă urcă peste nivelul ăsta te aduce direct în 0.5. Nu e rău, Bounce Beat. Nu este rău. Jasmine și cred că terminăm cu Jasmine. Am cam analizat toate astea mari. Solana nu ne-am uitat la ea, dar pare un pic în încetinire. Aptos nu face absolut nimic, nici DOT decât stă în regiunea de jos a graficului. Jasmine, nu-s convins aici la Jasmine, cu toate că am analizat și pe Patreon pe ăsta. Nu e așa rău, pentru că te uiți așa, ai avut zona de bear de aici. Ai avut breakout-ul, ai testat regiunea de 0.42 unde era rezistență și acum îți ține regiunea asta. Atâta timp cât ține un 0.014, ok. Sub regiunea asta s-a terminat și cu Jasmine. Dar un pic mai bine ca și traiectorie, poate un fel de teta așa. Dar mare atenție la nivelul ăsta, adică ăsta e riscul tău. Nivelul ăsta dacă pică s-a adus. Următorul nivel e aici, 0.073. Un pic mai bine, dar a tatonat prea mult regiunea asta aici. Și acum aici, din nou, același lucru. Face același lucru, tatonează din nou regiunea asta la infinit până când iar face bounce. Vedem, aș vrea, nu? Pentru cei care sunt long pe Jasmine. Aș vrea să văd ceva de genul ăla. Hai să ne uităm un pic și pe RSI. RSI în favoarea taurilor pe weekly. La fel și stocasticul de aici. MACD-ul nu așa mult momentan. Dar da, ar putea face o surpriză bună de aici. ENA am făcut mai devreme. OP, OSD, o păcănea de la Chifoi, XDB, poate ne uităm. Bun, optimism aici. Bun, optimism. S-a ținut bine până acum, dar până și ăsta cred că se va mai întoarce o dată, măcar în nivelul de 1.44 săptămâna viitoare. Pare că începutul de săptămână bearish, cu toate că dacă pui lunea este per probabilități bullish pentru piețe. De obicei, cred că în average ai un 1,52% pentru prețul Bitcoin. Dacă iei 2024, toate zile de luni, e bullish. Dar pare că ăsta n-ar fi. Pare că ăsta nu prea se prefigurează a fi bullish.
aici, luni, adică mâine. Un optimism decent, all-time high cu timpul cel mai probabil, zona de acumulare 1.12.1.065, adică nimic, până când urcă peste 1.88 nici nu avem de ce să ne uităm prea mult pe el. Bun, ce mai vedem aici? Da, XDB, XDB, cred că am mai auzit de el odată. XDB Chain. Da, nu-mi place. Asta erau take profit 1, 2, 3. Dar din nou nu-mi place faptul că ăsta ți-a pierdut regiunea de 004. Adică și aici a venit și un dump mare. Adică poate observa. Aș avea mare grijă, mai ales dacă pică sub, nu știu, un 00250. Și avea mare grijă, deoarece aici a dat un pump and dump. Cineva a avut un pump and dump. A venit o deblocare sau whatever, habar n-am. Weekly-ul ăsta arată cam așa, dar nu-mi place. Nu-mi place. Marc și la linia galbenă. Dacă se duce mult sub linia galbenă, ai grijă. Vedem și un mic buyer aici, dar foarte slab. Și odată ce a venit buyer, a venit și seller imediat. Greu. Păcănea, îți dai seama. Adică make it or break it, dar pare că e break it mai repede decât make it. Multiversix am făcut, ENA am făcut, mulțumim pentru tot, zice CryptoGunner, mersi și eu. Zice că e suficient pentru astăzi, poate un SEI și o Solana și am ieșit. Ne auzim pe mega live-ul de miercuri. Până atunci intrați pe Discord, intrați pe Patreon, intrați pe Twitter, pe toate astea le găsiți în descriere. Nu uitați că avem un sponsor pe canal la XFi, aveți link-ul mai jos. Se ține acolo cu sui, încearcă un bottom aici, nu e rău din garda nouă, asta din garda nouă stau cât de cât bine. Dacă ne uităm pe un daily, bine, probabil săptămâna viitoare ai putea vedea un 0.4 aici pentru sui. Nu e rău, peste 0.4 poți să te gândești la bull în ceea ce privește SEI. Aici, bine, Solana un pic slăbuță, dar nu prea ai ce să-i zici până când nu pică regiunea de 120 pe Solana, dar slăbuț, probabil va încerca din nou 125 săptămâna viitoare. Ai Solana. APT-ul nu prea face nimic, adică n-ai de ce să-l analizezi, deoarece până când urcă peste $10, spor la acumulare, adică nimic altceva de la el. Peste 10 poți să te entuziasmezi, dar până atunci, la fel și pe DOT, peste un 8, 7, 8, $9. Da. Până când urcă peste 10, ești în bear, zona de bear 5, 1, 3, 2, aici în zona mediană în ceea ce privește Aptos. N-ai de ce să te uiți prea mult pe el, decât să-ți fixezi acolo niște buy-uri și atât, nimic altceva. Până când nu crește. Hai să vedem și piețele un pic tradiționale. Dacă ne uităm aici un pic la commodities, să ne uităm un pic pe commodities, zicea cineva de grâu. Dacă ne uităm la grâu, avem 594, crește și greuată cu aurul, ceea ce din nou nu e un semn bun, dar până când urcă peste 609, nu avem mare lucru aici de discutat nici la grâu. Dacă ne uităm la grâu futures, avem o istorie mai mare aici pentru el. E ăsta bottom și nu mai atinge regiunea asta de 421, n-aș zice, vedem peste 632 dacă. Dar da, grâu pare că urcă. Natural gas, o mică cădere, dar a urcat în ultima perioadă, iar petrolul pare că își găsește un mic bottom pentru săptămâna viitoare, sau asta ar încerca. Ar încerca un bottom aici pe termen scurt. Porumbul și el urcă un pic, da, pare că scoate colții și porumbul și grâu aici și aurul pare că scoate colții un pic prea devreme decât era prefigurat, adică voiam regiunile astea de aici. O să ne uităm și pe TLT. Dacă ne uităm pe TLT, TLT 100, peste 100, e un pic la rezistența vine un pic mai sus, aici undeva în 102, 108, cam asta ar fi nivelul, 102, 108 pentru ceva rezistență și mai are ceva, US2 358, US10 365, continuă inversarea pozitivă,
Pe inversat la pozitiv, ăsta mai are mult până în 2.84 aici. N-arată nici ăsta prea fitness, nici US10-le n-arată prea fitness. Probabil regiunea de 3.34. Bun, CDA. Dacă am ratat vreun super chat, din nou îmi cer scuze, e posibil să se fi întâmplat. 0.52 aici, pentru CDA. Bun, da, nu e nimic de zis, decât că probabil se va întoarce în 0.41. E ăsta bottom-ul? Așa ar părea, dar pare că vreau să-l mai retestez, dar sunt șanse aici. Tao... Ce ne zice? Pe ăsta nu l-am analizat de mult, Tao. Tao de pe Binance arată bine, probabil să face în 580, dar Tao de pe KuCoin sau altceva, cum arată? De pe PIF. Nici aici nu arată. Pe Max ce era, parcă, țin minte. Da. Da, și pe Max ce arată bine. Asta e un grafic din nou reacumulare, Tao. Nu e rău deloc. Nu e rău deloc. Termen scurt 287, dar termen median lung, acolo cu fetch, cel mai probabil. All-time high la un moment dat. Bine. Ok, cam atât. Am analizat piețele tradiționale, mai mult săptămâna viitoare oricum, dacă ne uităm un pic la ele aici și ne dăm pe Stonks. O reacție bună a piețelor, VIX-ul în cădere la final de săptămână, VIX-ul în cădere, am avut pe monthly această nebunie din august, acum corectiv în zona de jos. Auro aici versus Bitcoin își ia o mică corecție după ce a avut o urcare cât de cât acolo. Pare că Bitcoin, dacă te uiți la asta, pare că ar încerca un pic să performeze aici. Asta e Euro versus Bitcoin. Moderna un pic pe cădere, Meta nu e ce mare lucru, Nvidia nu ne zice nici Nvidia mare lucru aici, ok atât timp cât ține 94 sau 104. Tesla absolut nimic, bullish, pare că spune la viitoare vreau 268, bullish după cum a închis săptămâna, avem și daily-ul. Dar cam atât. Bun, am făcut Tao mai devreme. Iar s-au dat ăștia la Trump. Da, am văzut, da. Am văzut, dar a scăpat. S-au împușcat între ei ăia. Bun. Tesla probabil spune viitoare undeva la 289. Nu e rău. Nasdaq cu all-time high, noi FOMC. Nu știu neapărat, dar 19.950 am putea vedea. Iar S&P-ul, dacă ne uităm aici, la S&P 5626, S&P-ul ar putea face all-time high în FOMC. Cam atât pentru astăzi, nu uitați butonul de like, 2 ore și 58 de minute. Aici aveți butonul de like, aveți aici toate linkurile în descriere oficiale de la Patreon. Puteți să dați chiar și gratis aici pe Patreon follow, deoarece mai postez și chestii și pentru toți membrii. Aveți Daniel Niță Raw Shop, reducere 10% cu Daniel 10, cumpără cripto de pe exchange-ul românesc XFI. Dacă vrei, nu-ți bagă nimeni pe gât, aici link-ul să testezi platforma, NordVPN-ul până la 64% reducere, folosesc tot de aici din descriere. Ok, NordVPN-ul folosesc chiar de mult înainte să am o colaborare cu ei. Bybit-ul găsiți aici în descriere, bybit.com Daniel Niță. Găsiți aici $100, primiți bonus 15. Acțiuni pe Toro găsiți aici, tot Ledger, Trezor, tot Discord-ul, neapărat apăsați butonul de Discord. Eu vă mulțumesc că ați fost pe acest live, sper că ați rămas cu multe chestii importante. Noi ne auzim miercuri pe un mega live, probabil 3 ore jumate, cel mai probabil, cu o mega analiză toate cele. Până atunci vedem, dacă urcăm în FOMC, e posibil să vedem un dump, dacă totuși stăm în lateral și nu facem nimic, probabil să pompăm în FOMC, vedem și decide Jerome Powell și cum reacționează piețele împreună. Stay safu, much love, o seară faină. Welcome. Monede și cu asta.
Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atât. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am.